Bună, Simona! Bună, Marius! Ne reîntâlnim la conceptul continuu, dar mai întâi am o întrebare de la o doamnă care a crescut într-un mediu în care ea i-a respins pe bărbați. Deci a fost o formă de protecție a ei de a-i respinge. Deci cum se apropiau de ea, cum îi respingea. Și de aceea nu a avut experiențe neplăcute cu prădători, trădători și așa. S-a căsătorit cu un domn, dar domnul acesta vine dintr-o familie numeroasă, fiind 4-5 copii. Stai puțin. Deci îi respingea din prima. Da, îi respingea din prima. Contează. Că dacă nu îi respingi din prima, ea înaintează, înaintează. Și Din trebuie... prima, dintr-o. Deci, cum se uitau la ea, cum îi respingea? Da, corect. Deci, cum mi se părea că unul se uită prea lung la ea, cum îi zicea două vorbe și făcea stânga împrejur și pleca omul ăla. Ei, și s-a căsătorit cu un domn care domnul acesta, el tot timpul a băut de când era tânăr. Vine dintr-o familie unde mama era puternică, la fel ei erau trei sau patru frați, el fiind unul pe la mijloc, dar el de când era tânăr, bea. O bere, o vin, știu eu ce bea el. Și mama doamnei i-a zis să nu te căsătorești cu el, că ăsta o să bea toată viața. Că ascultă de la mine că ea care beau de tineri o să bea până la adânci bătrânețe și mai mult. Și ea, Da, bineînțeles, a deci căsătorit. bărbatul care are un obicei din acesta îl va avea tot timpul. Da, îl Dar va indiferent continua. ce obicei. Da. Da. Și s-a căsătorit cu dânsul și el continuă. Bea în continuare. Bine, nu se îmbată așa, știi, să facă scandal, să bată nevasta copiii, să nu știu ce. Eu mă gândeam că e o situație în care poate că puterea ei de a respinge bărbații, că el nu poate să o înfrunte, da? Că imediat îl pune la loc. Îl pune pe el la punct. Da, îl pune la punct, dar din două vorbe, deci nu trebuie să fie mare scandal acolo. Din două vorbe l-a pus la punct. Și mă gândesc că el, dacă a crescut deja într-o familie în care mama era dominatoare și a luat normal o soție pe aceeași linie, ea este așa, ea vorbește blând, are o voce așa gingașă, dar are cuvintele sau gingășia ei are o putere de a pune la punct pe celălalt în colț. Înțelegi? Da. Și acum eu mă gândeam că cineva care are o asemenea putere, că puterea este ca și cuțitul, da? Poți să-l folosești să tai pâine sau poți să-l folosești să omori pe cineva. Ți s-a dat și o mare responsabilitate. Cum să folosești acea putere, știi, să o dozezi. Când trebuie să o manifesti și când să o domini, să ți-o ții înăuntru, să nu calci peste celălalt. În cazul ăsta este cazul clasic care îl discutăm noi mereu în școala iubirii, vine din biserică, absolutizarea, deci bărbații vin pentru că absolutizează castitatea, sau un anumit model de relație între bărbați și femeie, îl absolutizează, da? Și din cauza asta îi vine pe dos. Și faptul că bea absolutizat nebăutul, dar vine tot din biserică. Și ea, ca să poată să oprească aceste lucruri care vin mereu din față, că uite, cu băutul e mereu așa, ea trebuie să pună pe hârtie care sunt idolii ei și să-și distrugă. Să-și distrugă idolii. Adică să aducă argumente că nu e adevărat niciunul din ele, castitate, nebeție, nefumat, să nu cheltuiască bani. Deci toți idolii care îi are în cap trebuie destrămați pentru că revin, uite, și o viață întreagă rămân acolo. Deci atât cât va avea idoli, ei vor trebui să fie distruși și oamenii o vor dezamăgi. Și ea îi va acuza, îi va vedea defecți, îi va vedea vinovați. Deci cel mai rău l-a făcut biserica. Probabil că și înainte, că era metodă de stăpânire, chestia asta, divide timpera și idolatria. Idolatria
strigă omenia, strigă omul. Ne duce într-o stare în care suntem respinge pe Dumnezeu pe invers. Creăm inversul și după aceea luptăm cu el. Și așa se întreține ego-ul acesta. Dacă când facem lucrul acesta, noi nu mai putem să iubim. Când nu mai iubim, ne vedem separați. Când ne vedem separați, atunci, de fiecare dată când acuzăm, celălalt capătă puterea asupra noastră. Deci, singura soluție este să nu mai absolutizeze nimic, nici măcar binele propriu. Să facă tot posibilul să aducă argumente că inversul e valabil și că oamenii aceia nu sunt vinovați cu nimica, ci doar acești idoli. Când ea nu se mai idolatrizeze nimica și o să îi se pare că lucrurile sunt bune așa cum sunt, cu plus și cu minus, și că nu mai acuză pe Dumnezeu care vine pe negativ, atâta timp cât ea absolutizează niște idoli, va veni pe negativ divină. Prin oameni, tot timpul. Deci ea nu a distrus în ea faptul că absolutizează nebeția, că de fapt dacă este deranjată de beție, înseamnă că absolutizează nebeția. E deranjată, nu? Că bărbatul, asta a întrebat, că bărbatul bea în continuare și să nu mai bea? Ce să Da, facă să nu mai bea? asta e să nu mai bea și eu i-am zis, păi stai puțin că tu, faptul ce te deranjează e faptul că el bea, tu schimbându-te pe tine, asta nu înseamnă că el nu o să mai bea, ci nu o să te mai deranjeze, o să ți se pară normal, deci nu-l schimbi neapărat pe el, dar schimbi tu perspectiva asupra vieții pentru că el are programele lui. Deci nu mai atacă, să știi că nu mai atacă. Deci în momentul în care ea renunță la acest ideal să nu mai bea și își aduce argumente și îi se pare evident că e Dumnezeu în față și că nu poți să-L constrângi cu nimic și îl lași în pace așa cum este, atunci nu o să mai vezi situația asta. Nu să... El într-adevăr poate să bea în continuare sau nu mai bea astfel încât să o deranjeze pe ea. Cu Da. siguranță. Va bea când ea nu este sau în alte situații. Deci, cert este că nu se mai vadă chestia asta. Că dacă ea a scăzut idolul acesta, idolul ăsta este un diavol. Idolii aceștia sunt diavolii. Deci, diavolii vin sub formă de strălucire, excelență, excepțional. Virtuțile sunt diavolii. Idealurile, principiile sunt diavolii, științifice, filozofice și religioase, puse pe primul plan. Binele propriu pus mai presus cu toate, idealurile, mai știu o care, religioase sau de toate felurile, sunt diavoli. Deci noi îi spunem virtuții că este bună, știi, și o fixăm, când de fapt este diavolul. Nu se poate absolutiza ceva, că îl tai pe Dumnezeu prin absolutizarea virtuții lui idealul și principiul, noi l-am tăiat pe Dumnezeu, dar el e întreg. El este și plus și minus. În momentul în care a zis că Dumnezeu este numai bine, numai virtute, numai știu ce, idealuri, când a zis că este numai bine, atunci am creat răul și îl întărim cu cât noi ținem mai mult de binele acesta, că se duce omul la spovedanii și preotul îi spune, ține-te strâns de aceste virtuți, adică cum? Ține-te strâns de diavol. Și omul tot timpul repetă asta și intră în conflict, că Dumnezeu va veni pe invers să distrugă idolatria, că el este întreg, el are mereu tendința să se întregească Dumnezeu. În mintea noastră, în gândirea noastră, în sufletul nostru, mereu are tendința să se întregească. Când vede că, deci e singura problemă care o avem noi, idolatria. De aia spuneam că sănătatea este de fapt un idol. În momentul în care omul își caută sănătatea, va pierde. Va pierde cu siguranță și mișcă și situația de viață. Spre exemplu, când te îngrijorezi tot timpul de sănătate, ajungi să, când vrei să faci o operație, să nu reușească operația. Din cauza asta, că ai absolutizat sănătatea. Deci noi mișcăm realitatea. Mișcă mâna doctorului să greșească acolo. Să nu facă lucrurile cum trebuie. Deci, tot ce punem noi pe primul plan ne distrugem. Nu avem voie să idolatrizăm absolut nimic, iar ceea ce respingem este de fapt vindecarea. Boala este vindecarea. Nefericirea, durerea, suferința, toate astea sunt vindecarea. Deci noi întotdeauna
luptăm cu Dumnezeu care vine sub formă de vindecare, neștiind că e Dumnezeu acolo, pentru că ei n-au obișnuit să pună etichetă negativă la Dumnezeu. Toată lumea e centrată pe diavol. Deci toată lumea este idolatră, se închină la diavol. Miliarde și miliarde de oameni se închină la diavol. Că diavolul ce este? Binele acesta, superior, excelență. Când în New Age se zice despre iubirea divină, păi atunci ai creat inversul, respingi iubirea pământească, deci respingi pe Dumnezeu care vine sub forma de iubire pământească și te-ai diabolizat. Automat. Deci ce este New Age-ul? Nu este un mecanism pe nou de diabolizare, un alt limbaj. Că ei au zis, gata, limbajul acesta Noul Testament este perimat, nu mai este valabil, dar au construit baza, au baza acolo. Oamenii idolatrizează, tot ce idolatrizează ei, îi va distruge. Îi va distruge de nu se văd, îi va omorâ. Uite cum s-a întâmplat și la Gabriela. A idolatrizat nebăutul, nefumatul, nepierderea banilor și s-a trezit că și-a distrus singur căsnicia. Dar mai mult, bărbatul acela nu fuma înainte de a intra în căsătorie sau nu bea. S-a apucat să bea. Înțelegi? Deci asta facem noi. Întotdeauna tot ceea ce idolatrizăm ne va distruge. Și tot ceea ce respingem noi și zicem că este rău, respingem de fapt vindecarea care vine de la Dumnezeu. Omul zice, nepăcatul este idealul și creăm păcatul. Biserica spune, este rău să facă lucrul acela și toată lumea face lucrul ăla. Că el creează inversul. Noi nu putem să închipuim lucrul acesta când Dumnezeu a spus că eu sunt și binele și rău. Dacă acceptați binele, de ce nu acceptați și rău? Când absolutizați binele, vine sub formă de rău. Ce s-a întâmplat cu eu? Eu a absolutizat binele. Și a zis, uite, cirez multe, bunăstare și mai departe, știm? Ideal, armonie. Când absolutizezi armonia, primești dizarmonie. Și atât de puternic l-a respins pe Dumnezeu. Deci nu Dumnezeu care e dizarmonie, nu Dumnezeu care e sărăcie, el. Înțelegi? Deci a absolutizat numai binele. Când a absolutizat binele, l-a distrus. Dumnezeu a venit și a distrus tot, dar tot. Și familie, și case, și animale, și praf, praf. Deci e un exemplu ca să vedem ce înseamnă idolatria, înseamnă binele, când punem binele pe primul plan, n-am nenorocit. Pentru că pentru divin, trupul poate să moară ca să se salveze sufletul. Deci orice punem noi din lumea aceasta va fi distrus, va fi destrămat în viața noastră. Deci este foarte periculos. Uite, spre exemplu, părinții, mama în special, acordă foarte multă atenție copiilor. Ar trebui să ne acorde nicio atenție. Când acordă prea multă atenție, pune un bine absolut, adică o perfecțiune să iasă bine, să fie mulțumit și mai departe, și copiii vor face pe dos. Se vor răzvrăti. Când ajunge la perioada adultă, asta se întâmplă foarte frecvent. Părinții care au avut multă grijă de copii, copiii nici nu se vor uita la ei. Deloc, adică cu lunile, cu anii, nici nu interesează. Da? Pentru că a absolutizat ceea ce nu era de absolutizat. Și în continuare, părinții au în gândirea lor, în concepția lor de viață, ideea aceasta ca să-l fie bine. Cu cât va păstra această concepție, cu atât copiii, în perioada adultă, când vor fi adulți, îi vor neglija, îi vor desconsidera sau se vor răzvrăti împotriva lor, vor vorbi urât cu ei și îi vor chiar lovi. Îi vor urâ. Înțelegi? Deci, omul întotdeauna pune pe primul plan că asta este obișnuința de la societate, de la biserică, să căutăm un ideal, un ideal de perfecțiune, ideal de armonie. Păi când vrei să-i fie bine, copilul l-ai nenorocit. El să lasă singur să funcționeze, să neglijența, neatenția la el este cea care îl ajută să se dezvolte. E invers. O să vedem aici în conceptul continuu și în copilul ideal, că asta este foarte frecvent, situația asta este foarte frecventă și modalitatea prin care noi am fost distruși și asta a fost. Deci toate cărțile astea, dacă observi, au un model ideal.
un model ideal de copil, un model ideal de a trăi în viață, în societate, da? Deci ne creează niște idealuri. Păi când ai pus idealul acela, vei crea inversul. Când noi le fixăm, a început procesul de idolatrie, adică ei devin idol. Când devin idol, va trebui să fie distruși. Pentru că Dumnezeu zice, păi eu sunt și negativul, de ce mă respingi? Deci viața este ca un dăinăuș din ăla, o scândură din aia, și când noi ne ducem mai mult spre pe o parte, Dumnezeu se duce în partea opusă. Deci când Da. noi zicem perfecțiunea e lucrul cel mai important, el zice imperfecțiunea e mai importantă. Când noi zicem iubirea divină e cea mai importantă, el zice iubirea pământească e cea mai importantă. Vine pe dos. Tot timpul. De ce? Pentru că el e întreg. Nu poți să-l excluzi. Nu poți să zici că el și e un atac personal la el. Din cauza asta este foarte dur. Este foarte dur cu absolutizare. Și când noi discutam și spuneam despre sănătate, în Vechiul Testament nu zice Dumnezeu, luați ceaiuri, luați, mâncați așa, luați plante la acestea să vă vindecați. Nu zice așa. El zice, nu vă faceți idoli. E total diferit. Deci la orice situație de viață, oricum ar fi ea, singura problemă este idolatria. Te stăuiți acolo ce pui tu pe primul plan și absolutizezi. Să le scrii pe hârtie. Să le iei pe invers. Deci vindecarea, ce înseamnă? Este o singură propoziție. Eu sunt singurul Dumnezeu și nu există alt mântuitor în afară de mine. Tot ceea ce noi considerăm că este salvarea noastră din exterior, te distruge. Nimic nu te ajută. Medicina nu are cum să te ajute, că se duce pe efect. Ea absolutizează un bine. Când absolutiza binele, va chema suferința. Vei chema suferința. Nu! Boile sunt de reparat, ci scăzut idolii. Și atunci nu mai ai nevoie de boală, nu mai ai nevoie de necazuri, de durere, de pierderi, de nenorociri, de nefericire. Toate sunt aduse de idolatrie, adică noi absolutizăm reguli, le punem pe primul plan. Nu ai nevoie de nicio regulă, că dacă ai iubire, dacă îl pui pe Dumnezeu, dar nu știi ce înseamnă Dumnezeu și cum să ajungi la el. Când nu pui reguli, principii, idealuri și virtuți pe primul plan, atunci, acela este Dumnezeu. A nu pune ceva mai sus, acela e Dumnezeu. Așa îl cheamă pe el. Nimic mai sus. Ăsta e numele lui. Nimic mai sus. Și ne nenorocim de nu ne vedem și nimeni nu ne spune, pentru că noi vedem în societate și ne luăm după ceilalți, conform celor două experiențe din acela care, Douglas Mock, experiențe clasice din psihologie, cu liniuțele sau mai știu ce altă, cu ce era. Deci noi ne vom lua, chiar dacă înțelegem lucrurile acestea din școala iubirii, noi când suntem în mediul social, ne vom lua după ceilalți. Pentru că pentru noi Da. contează să fim acceptați în grup, să nu fim respinși, să nu fim paria, să nu fim aruncați afară din societate. Că nu vezi stăpâni la lume cum te amenință. Dacă nu faceți ceea ce zicem noi, veți fi excluși din societate. Înțelegi? Deci asta este, nu... Gata, s-a terminat. În momentul în care va apărea ID-ul digital, pa, s-a dus libertatea. Dacă omul care accesează ID-ul digital și ei prezintă lucrurile ca și când, zice, se schimbă buletinul de identitate, cartea de identitate, așa zice. Nu este nicio problemă. Vor fi incluse acolo în chipul respectiv date personale despre educație, medicină, sănătate sau alte probleme. Și când face, da, gândește că te duci la. Deci îți măsoară toți pașii, tot ce faci tu, tot ceea ce mănânci, ceea ce cumperi, se va traduce în credite carbone. Perfect. E perfect. În condiții, care e carbon? În condițiile în care natura, deci plantele, nu pot fără bioxid de carbon. Adică ce vrei să omori viața pe pământ? Deci tot ceea ce se face, se face împotriva vieții și împotriva sufletului. Se atacă sufletul. Se absolutizează binele. Deci este un nivel de absolutizare, de aia se numește Apocalipsă. E un nivel de absolutizare a binului incredibil de imens, maxim. Maxim, nu există mai mult. Că venit minim garantat ce să nu stai acasă, nu mai faci nimic. O viață întreagă, te naști ca să stai acasă? Vai, Da? vai, vai. Păi nu mai relaționezi cu oamenii, nu mai știi? Ăștia copiii când se nasc, li se pare normal să se distreze, viața e o distracție, dar vor muri. Pentru că scade sistemul imunitar, dacă nu dai energie, mori. Nu știu. Nu știu dacă este distopic, absolut distopic, e moartea civilizației umane, este dispariția omului.
E un atac asupra omului formidabil. Că este atacat cu ceea ce el dorește, cu ceea ce lui îi place. Toată lumea va dori chestia asta, să stea acasă, să nu mai învețe, da? Să primească bani, să distreze, toată lumea va. Îi se mai dă și droguri gratis. Vreți să vă drogați? Uite, la liber. Și deci omul nu va putea, va pune întotdeauna, că el știe, tendința omului este să fie idolatru, tendința naturală, adică să pună binele pe primul plan, viciile pe primul plan și atunci îl dobară. Deci asta este armă de distrugere masă în sine. Binele acela, venitul ăla minim garantat e o armă. Asta acasă, a nu munci, a nu învăța, e o armă. A nu Da. face nimic, a aștepta ca cineva să facă pentru tine, da, sigur. Și să nu mănânci carne. Să nu mănânci carne devine o armă. Să nu mănânci carne devine o armă. Pentru că organismul uman este făcut să fie echilibrat. Nu are nevoie de exces. Asta da. Dar să iei complet lucrul acesta, apar alte probleme. Și care este principala problemă? Atacul cerebral. Cei care sunt vegetariani, am citit un articol într-o revistă vestită de medicină americană, în care spunea că cei care mănâncă în mod exagerat carne fac atac de cord, iar cei care mănâncă în mod exagerat vegetare fac atac cerebral. Și ce vor să facem cu toții atac cerebral? Deci trebuie un echilibru. Păi, da, păi asta ne arată că ne trebuie echilibru, nimic altceva. Nimic altceva. Ăsta ar fi Echilibru. idealul, echilibru. Nu să scoți. Când scoți ceva total, gata, te-ai dezechilibrat. Deci devine armă. Scoaterea completă a cărnii devine o armă. Și mai mult, când prohibiția, când era prohibiția în America, ce s-a întâmplat? Deci aveau interdicție la băutură, se arunca băutura la canalizare. Și ce s-au constatat? Au băut mai mult. A crescut producția ascunsă de alcool și s-a băut de 100 de ori mai mult decât se bea înainte. Deci n-a rezolvat nimic. Păi o să fie același lucru acum. Da, Oamenii o păi să caute alternative. e psihologic, Marius, știi? Da. Dacă e interzis, înseamnă că e bun, nu știu cum vine asta. Deci interzis înseamnă că aia ne trebuie, dacă e interzis. Da. Păi uite, la idoli, nu îți faci idol, să nu primești inversul. Dumnezeu însuși va veni sub formă de băutură. Va veni sub formă de carne. El însuși. Că de fapt e o luptă cu Dumnezeu aici care se realizează. Nu ai niciun fel de șansă în fața Divinului. Nu există soluție. Deci nu se poate învinge Divinul. Întotdeauna îți va veni pe dos. Când pui restricții pe o parte, restricțiile vor fi încălcate. Că restricții ce înseamnă? Idoli. Când pui pe primul plan virtuțile, vor fi încălcate virtuțile. Când pui regulile, vor fi încălcate regulile. Tot ce punem noi și fixăm și facem idol, va fi distrus. Asta să știe toată lumea. Și va fi încălcat. Nu este niciun fel de soluție, nu se poate. Dar va fi o etapă în care cu încetul va fi încălzită apa, până la fierbere, broasca va fi încălzită cu încetul și după aceea, când nu va mai putea să facă nimic, nu știu ce se va întâmpla, dar Dumnezeu va veni pe invers. Va da broaștei, înainte de a își da seama, îi va da minte și zice, gata, acum sar, că dacă nu sar acum, din oală, nu se mai sar deloc, îi va da minte. Deci întotdeauna trebuie să înțelegem că idolii vor fi distruși. Tot ce absolutizăm noi, îmi spunea doamna, castitatea, nefumatul, nebăutul și mai departe, vom avea parte de ele. Când absolutizăm iubirea ideală, iubirea divină, vom avea parte de iubire pământească. Nimic mai sus decât el. Nimic mai sus este vindecarea vieții. Tot ce punem noi pe primul plan va fi distrus. De ce? Pentru că noi nu știm că Dumnezeu e viu. Nu știm, nu înțelegem, nu putem înțelege. Am putea să ne întâlnim cu El dacă noi am fi atenți să nu punem ceva mai sus. Și să ajungem în starea aceea de îngăduință maximă, de înțelegere, de acceptare a vieții. Să lăsăm viața să curgă, să facă ce vrea.
Și atunci nu vei fi atacat. Dacă îmi zici că trebuie să fie cum vreau eu, te pierde. Nu va fi cum vrei tu. Deci starea de fericire este o stare de non-intervenție. Să nu zic că ceva e mai bun decât altceva. Și ceea ce vindecă este o singură propoziție. Eu sunt singurul Dumnezeu și nu există alt mântuitor în afară de mine. Când a zis nu există alt mântuitor, ți-a pus restricție pe idol. Deci nu există alt mântuitor înseamnă că nu te va salva țigara, băutura, ce pui tu pe primul plan. O mulțime de nebunii. Iubirea ideală. Nimic nu te poate salva. Tot ceea ce absolutizezi va fi distrus. Când el a zis nimic mai mult decât mine, înseamnă că va lovi, va distruge tot ce pune mai mult decât el. Le va distruge. Dacă punem, spre exemplu, prea multă grijă față de copii, îi va pune să vină împotriva noastră. Și va fi cum nu vrem noi. Nu, trebuie un echilibru. Când au nevoie și cer ei, atunci îi putem ajuta. Când nu au nevoie, trebuie să sunt singuri. Efectiv singuri. Nu să zică părintele, du-te la școală că e ora de... Nu. Lasă că dacă nu se duce nicio problemă. Va primi ceva din față, vor striga alții după el și mai departe. Nu știm noi calea lui, trebuie să lăsăm să-și aleagă singur calea. Să se confrunte cu greutățile, pentru că numai așa ajunge să fie înțelept. Și înțelepciunea aceea îl va face să poate să descurce în toate situațiile. Dar dacă noi îl dirijăm tot timpul, îi luăm posibilitatea de a fi înțelept și va fi înșelat în viață, va fi atacat, va suferi, pentru că nu va vedea. Deci părintele, când intervine, doar îi pune un văl pe față copilului. Nu îl ajută, îi pune văl. Și el nu va avea discernământ, nu va ști ce să facă, cum să facă. Plus că va lua aceleași modele și pe copiii lui îi va face la fel, va exagera, îi va controla și va obține aceleași probleme, același efect. Trebuie învățat părinții un singur lucru, să lasă pe copil să descurce singur. O să vezi aici în conceptul continuu că se întâmplă chestia asta. Ce mamele aveau grijă de copii, ăia se duceau singuri, se jucau. Nu avea nicio grijă, nicio treabă cu ei. Hai să vedem. Da. Marius, vreau să adaug numai câteva rânduri la chestia cu bărbații care beau. Eu înțeleg pe bărbații care beau, mai ales în societatea actuală în care ei nu-și mai găsesc locul. Ceea ce știau ei că era rolul lor să fie în familie, în societate, este pus sub întrebare. Dacă înainte taților, bunicilor știau că ei sunt baza familiei, că ei, siguranța familiei depinde de ei, ei aduc bani în casă, ei își protejează familia, protejează, nu știu, când merg la luptă, ei se duc la luptă, ei vânează cerbul. Deci aveau un rol foarte bine delimitat. Era în funcție de puterea lor fizică, da? Ei, acum, tot ceea ce făceau bărbații în trecut, acum ai pus sub semnul întrebării. Și automat ei nu-și mai găsesc locul lor. Iar locul care li se dă le-a fost răstrâns. Da, el nu mai are toată tarlaua de alergat, i-a dat numai într-un țarc. Și cred că în interior au și o frustrare pe motivul ăsta, că nu-și mai găsesc locul, plus femeile din viața lor le-au zis tot timpul ce să facă și cum să facă și automat inițiativ valor, dorințele, visele, nu știu, A ci pierdut pentru ce inițiativa. Da. da, nu mai există și automat există acolo un gol care trebuie umplut cu ceva. Da? Ai Dacă dreptate. înainte își Perfect. umpleau cu dusul la vânătoare, uite, de exemplu, socrul meu se ducea la vânătoare, dusul la vânătoare, la pescuit, la, nu știu, activități din astea bărbătești. Ai mei se duc la fotbal, la sport, la o dată la 2 zile tot fac activități. Au nevoie. Deci, probabil că și felul în care ai făcut bărbatul are nevoie de forță să-și utilizeze forța fizică. Da? Că altfel se veștejesc. Nu știu cum să zic. Da? Se veștejesc. Iar golul ăsta trebuie să-l și umple cu ceva. Da? Și-l umple cu ce mai ușor, cu băutura. Bine, că și înainte beia.
beiau. Probabil că tot e din fel, din nevoia lor de a fi puternici, da? Deci după ce duceau la luptă, beau un butoi cu vin. Dar era totul, era echilibrat oarecum. Ți-am zis, în satul alor mei, toate femeile sunt plecate la muncă în Italia, toți bărbații sunt la crâșmă. Deci ce zice asta? Ei nu mai au un loc și femeile trimit bani acasă ca ei să construiască casa, iar ei se duc și beau la crâșmă. Trebuia să fie invers. Când trebuia să fie invers, trebuiau ei să ducă să muncească și ele să construiască casa, pentru că casa e ceva a femeilor. Femeia se ocupă de casă, femeia dă cuvar, poate să dea cuvar, femeia sau spune, uite, trebuie să dai cuvar aici, trebuie să repare aia, grija casei este a femeii, nu este a bărbatului. Bărbatul face ce zice femeia în casă, dar bărbatul e afară, treaba lui e în curte, în grădină, în pădure, știu eu, la muncă. Ei, și pentru că valorile astea au fost acum, s-a făcut așa un borș din tot, nu mai știe nimeni ceea ce are de făcut. Și asta vine de la faptul că femeia, având putere financiară, bărbatul nu mai are pe cine să o crotească. Da, s-au Deci e distrus. scos din funcțiune. Da. Și s-au distrus aceste tradiții, că sunt demodate ca la țară, hai mai lasă-mă că pot și eu, că ce numai eu, ce numai el poate să taie lemne, pot și eu să tai lemne. Că de parcă scopul e să-i demonstrezi lui ăla că și tu poți să ții toporul să tai lemne. Nu, este armonia vieții și cred că acolo s-a pierdut, că noi nu mai știm care este armonia vieții, cum trebuie să fie lucrurile, cum au fost date de la Dumnezeu. Știi, cum au fost date? E un circuit al vieții care noi mergem contrasens și nu ne dăm seama chiar, deci ni se întâmplă atâtea nenorociri, la toată lumea se întâmplă, da? Și noi zicem, a, păi dacă se întâmplă la toată lumea, așa trebuie să fie. Păi nu, dar dacă tu mergi contra apei, contra vieții, cum să nu ți se întâmple? La alții nu se întâmplă și zic, uite că ăștia sunt mai norocoși sau că au bani mai mulți sau că au educație sau că n-au educație. Știi, tot timpul găsesc motive oamenii de ce la alții merg lucrurile mai bine. Și la restul se da, păi așa e viața, nu-i... N-avem ce să facem. Ne ducem la biserică și ne rugăm lui Dumnezeu, dar ei nu înțeleg că ei merg contra vieții. Da, și deci eu înțeleg pe bărbați, pentru că mai ales în societatea asta ultra-industrializată, nu prea mai este nevoie de ei sau prea puțin la nevoie de ei, la cât ar putea ei să facă. Da. Nici măcar la pescuit nu-i lăsăm, că zice, ce stai pe baltă acolo să-ți petrești Faci zilele? degeaba, nu faci nimic. Și așa nu vii nici măcar cu un peștișor. Da, deci ei au nevoie Eu aveam prieteni care își făcuseră un atelier de electronică și stăteau și chițibușau acolo când nu aveau ce face, erau tot timpul în cuibul lor și au nevoie să facă bărbații ceva. Cum noi avem casa, ei au nevoie. Unii fac sport, unii se duc la pescuit, la vânat, la așa și cum nu mai pot să mai ducă la vânat în pădure, se duc la vânat de femei. Deci, dar la bază stă același principiu, numai că dacă s-a schimbat mediul, s-au adaptat la mediu. Nu? La ofertă. Păi, da, pentru că trebuie să te uiți la bază. Care e la bază? E simțul ăsta de a vâna, de a conduce, de a impune. Deci, este tot la baza acțiunilor. Și când nu mai există, când este inhibat, el trebuie să-și... Golul ăla care îl simte trebuie să-l umple cu ceva. Cu jocuri, cu, nu știu, cu poker, cu știu eu ce mai joacă ei. Da. Mai mult, mai nu, acum au grijă de ei, își fac manicura, se depilează și Deci le-au alergă. luat și celelalte jucării, da. Dacă mai interzic ăștia și alcoolul, au pus-o, bă, săracii bărbați. Vai, mai alcoolul nu mai ține bărbat. Da, că Dacă măcar îi scoți alcoolul, îi faci femei. să știi. Și apoi te duci la biserică și la biserică zic de bețivi, zic de
din aia de Că e afemeiați rău, și că e rău, că e rău. că e rău, că e rău. Dar nu zic că asta este un efect a faptului că omul ăla nu mai are rost în casă. Nu Nu, mai nu, are. dar anulează Vechiul Testament unde zice că sunt idoli. Deci tot ceea ce absolutizează e idolatrie. Și tocmai ei idolatrizează. Biserica este cea care face idol. Sunt 400, cât, 60 de, 64 de idoli. Virtuțile sunt idoli. Și când idolatrizează, îl îndreaptă pe Dumnezeu să vină pe invers. Nu iese din. El nu pleacă din lumea lui. N-are unde să plece. E lumea lui. Da. Și întotdeauna tendința lui este de întregire. Deci, dacă noi absolutizăm virtuțile și le eliminăm, zicem că a nu bea este cel mai important lucru în viață, ne trezim că vom bea. Deci ne Da. pune să trăim ceea ce noi am respins. Înțelegi? Și nu se poate scăpa de chestia asta decât dacă scazi idolii. Deci, vindecarea nu înseamnă să ataci boala, să scapi de boală. Nu, boala este vindecarea. Boala îți indică că tu ai niște idoli, trebuie să găsești care sunt idolii și să renunți la ei. Și atunci boala nu mai e necesară. Nefericirea nu mai e necesară, durerea, pierderile, suferințele, nu mai sunt necesare, necazurile. Și singura problemă este idolatria. Dar vezi că oamenii, deci ei stăpâni la lume atât timp cât omul are niște idoli, adică are un salvator la care se închină, ei se uită după statistic, câți oameni vin la biserică, câți se supun, idolii din biserică au fost înlocuiți de cafea, de țigări, de băutură, de mâncare. Deci sunt același idol, dar sunt generați de aia din biserică. Atât cât există salvator, vor exista ăștia. În momentul în care dispare salvatorul, ăștia se vor clătina. Pentru că sunt aspecte ale salvatorului. Adică e ceva Da. mai bun. Salvatorul, principiul lui fundamental este ceva mai bine, ceva mai bine. Când Dumnezeu a zis, nu există ceva mai bun decât mine, mai sus. Deci noi tratăm cafeaua, țigările, băutura și mâncarea, le tratăm ca salvatorul. Deci ei sunt salvatorul. Și noi închinându-te la salvator, ne închinăm la ăștia. Nu se poate scăpa, nu putem scăpa de ei decât dacă renunțăm la idol. Păi e salvatorul mare pentru că ne-au luat scopul de a trăi. Ne-au zăpăcit de tot, ne oferă totul deja făcut și în momentul când totul este deja făcut, pâinea nu mai faci, mâncarea nu mai faci, hainele nu ți le mai faci singur, nimic nu mai faci singur, găine nu mai, animale nu mai crești, automat e un vid, e un timp care tu l-ai liber, pentru că totul e deja servit. Ei, și vidul ăsta, timpul ăla, tu trebuie să-l umpli cu ceva. Și atunci îți faci idol, da? Îți faci. Unde îți cauți? Deci cauți tot plăcerea. De ce? Pentru că stă golul ăla, tu nu mai ai un rol. Sau rolul tău e pus în... este nesigur, îți cauți un rol. Da? Și automat îți umpli cu ce îți dau ei, că tot ei îți dau. Da? Cu filme, cu știu, cu altă distracție. Într-un fel, tu nu trebuie să mai muncești. Scopul tău este să te distrezi, noi ți asigurăm totul, du-te și te distrează. Da. Și după aia ne întrebăm de ce suntem depresivi. Ca să nu mai zic că după aia ne și mai comparăm care e mai comod decât celălalt. Da. Începem? Da. Da, deci am rămas la pagina 32. Așa că atunci când un bebeluș își formează o impresie asupra relațiilor cu tot ce nu este el însuși, el construiește cadrul care îi va deveni acasă pentru întreaga viață, la care toate se vor raporta, cu care toate vor fi măsurate și Are o echilibrate. gândire așa de complicată, așa de încurcată și încălcită. Zice, bebelușul își formează o impresie. Asupra relațiilor cu tot ce nu este el însuși. O bebeluș poate să facă asta? Habar n-am. El construiește cadru care va deveni casă. El construiește cadru. El nu face așa ceva. El întotdeauna atacă. El este acolo ca să, pentru părinți, să le scadă din idealuri.
Asta este, de aia este acolo. Toți oamenii sunt lângă noi pentru noi. Nu noi pentru ei, cum credem, ei pentru noi. Că rolul lor este să ne scadă idolatria. Și atât face. Și nu face el, face Dumnezeu prin el, el nu știe ce face. Niciun om din fața noastră nu știe ce face. Sunt puși de el să ne distrugă ceea ce noi punem pe primul plan și o face perfect. Mecanismul. Mecanismul său stabilizator va funcționa pentru a-l menține. Care mecanism stabilizator al bebelușului? Deci pune cauzele lucruri în bebeluș și nu se poate așa ceva, deci deja e minciună. În condițiile în care bebelușul nu face ceva de capul lui, nici omul matur, omul din fața noastră nu face nimic de capul lui, este trimis să facă așa ceva, orice. Deci noi nu putem acuza omul, putem să-l acuzăm pe Dumnezeu. Cum spunea foarte frumos Gabriela, ți minte, dacă ai ascultat, cu Da. găinile, Exact. că zicea, păi cine Eu ți-a fură furat găina. găinile? Dumnezeu a furat Dumnezeu. găinile. Deci nu e dihorul, nu e hoț, a venit Dumnezeu și mi-a luat găina. Păi da, ar fi de ce să fie supărat dacă el a luat găină? A Da. rezolvat problema dintr-o lovitură de sabie, pac. A tăiat nodul gordian la țară. Genial. Genial. Mai ales că e ceva normal la țară să-ți moară puii, găinile, iepurii, știu eu, să-ți fură, să intre vulpea, să intre Unde e dihorul. coțul? Cine e coțul? Dumnezeu. Dumnezeu. Dumnezeu s-a preschimbat în vulpe și a furat găina din Sau un coteț. coț? Maru, știi la ce mă gândeam? Că toate cântecele noastre de dragoste și de astea, dacă înlocuim numele cu Dumnezeu, noi numai pe Dumnezeu îl cântăm, de fapt. Exact. Vine vulpea și îmi fură găina din coteț, Toate Dumnezeu cântecele, declinat în vulpe. toate cântecele populare sunt din asta de dragoste, știi? Da. Și de fapt, dragoste față de divin. Deci nu trebuie decât să înlocuim numele iubitului iubitei, cel care ne-a părăsit și așa, cu Dumnezeu m-a părăsit. Da. Hai să ne uităm la noi, ce am făcut de ne-a părăsit Dumnezeu. Ce am Aha. pus noi pe primul plan? Să mai vină Dumnezeu noaptea pe înserate. Deci ca să o relație să funcționeze, să fie frumoasă, trebuie să pui nimic pe primul plan. Asta înseamnă nimic? Înseamnă niciun idol, nicio virtute, nicio regulă, niciun principiu, nicio regulă. Deci, în momentul în care noi punem ceva pe primul plan, va fi distrus. Și nu ne va conveni și vom suferi. Dar nu omul din fața noastră este de vină, ci noi avem acolo o mulțime de chestii puse pe ălea, să ne temem de ălea. Să ne fie frică ălea, că atâta timp cât ălea sunt acolo, vor fi distruse. Și nu avem control asupra noastră, ne ia și mintea. Ia mintea lui ăla din față, ne ia mintea nouă. Nu e nicio siguranță nimica. Doar credința noastră că noi avem control pe viață este cea care creează această nefericire. Noi ne trebuie o stare în care să înțelegem că euul acesta este mic, să-l ținem mic și că nu e nevoie el să se grozăvească în niciun mod, că va fi redus la tăcere. E numai el în toate pozițiile. Lucrează prin fiecare om, lucrează prin noi asupra celorlalți, lucrează prin noi asupra noastră. Niciun control nu avem. Niciun control. Să ne temem de divin. Momentul în care zicem că așa trebuie să fie lucrurile, sunt pe dos. Când vrei să fie neapărat așa și că trebuie să, zicem, acesta e idealul, așa trebuie să fie oamenii, vor fi pe dos. Să ne temem de noi. Să ne temem de Dumnezeu. Puterea imensă. Puterea imensă. Când îți întoarce imediat gândul, când întoarce gândul celui din fața ta, unde? Unde ești tu? Ai vreo putere să controlezi ceva, să dirigezi ceva? Nimic. Ți-a întors imediat, nu știi cum facem. Când zici că așa trebuie să fie lucrurile acestea, sunt idealurile. Pui niște idealuri și niște virtuți pe primul plan sau reguli, pac, ți le distruge. Cine te-a pus? Nu știi propoziție, o singură propoziție care rezolvă toate problemele din viața noastră. Eu sunt singurul Dumnezeu și nu există alt mântuitor în afară de mine. Deci nu poți să pui ceva mai sus decât el. Nicio regulă înseamnă niciun mântuitor, niciun ideal,
nicio virtute, niciun bine pus pe primul plan, pe toate ți le distruge. În momentul în care le-ai pus pe primul plan, gata, te-ai asigurat la suferință. Nu se poate pune nimic. Aceea este iubirea. Și iubirea în sine este iubirea față de Divin. Iubirea este față de Dumnezeu. Noi zice că iubim omul. Nu, nu, nu omul. Iubești pe Dumnezeu. Și când iubești? Când nu pui nimic pe primul plan. Când ai pus reguli pe primul plan, va veni împotriva ta. Și nu ești în iubire. Până te va duce în iubire. De ce? Pentru că Dumnezeu trebuie să fie întreg. Nu te lasă parțial. Nu te lasă să fii polarizat pe o parte. Să zici că nu mai e așa. Dumnezeu este și așa, și așa. Deci, ce am învățat eu de la acel om care conducea lumea, n-am învățat niciodată, nicio carte, niciunde. Și n-a făcut mare chestie decât nu mă lăsa niciodată să vin pe minus. Adică să zic că nu mai e așa. Aveam tendința după Revoluție, că erau partide, erau lupte la cel Dumnezeu să știe lucrurile acestea. Aveam tendința să țin cu o parte. Și el zicea, poate da, poate nu, și celălalt este valabil. Mă răsturna și mă echilibra. Nimic n-a făcut altceva. Deci el în viața lui asta face. Deci noi dacă am face măcar acest lucru, niciodată să nu ne lăsăm să fim pe o parte. Tot timpul. E bine și așa, e bine și așa. Să nu zici, spre exemplu, ia canadiana. Sau ia umbrela. Nu. Deci să-i lași posibilitatea să poți să-i spui, iei ceea ce crezi tu de cuvință. Că plouă afară. Dar cel mai bine nu-i spui nimic, că să constate singur că plouă și să întoarcă înapoi. Adică să-i creezi acel sentiment, acea, nu știu cum să zic, intuiție sau acel, nu știu cum să zic, în care el să prevină singur, să-i vină din mintea lui. Stai puțin, plouă afară, trebuie să găsesc eu, să iau ceva potrivit. Adică să vrea el. Dar să-și dezvoltă singur acea intuiție internă. Da. Sau, de fapt, trebuie să o lași că se dezvoltă de la Se sine. dezvoltă Trebuie singură, să deci te te doar să lași comunici. atât. Și toți oamenii, să știi, Da. toți copiii sunt extraordinar de înțelepți. Păi ei au avut sute de experiențe, alte vieți. Păi cum să au fost savanți, au fost luptători, conducători de oaste și mai departe. Cine știe? Preoți și mai departe. Păi lasă că are toată experiența acolo, are o bază de date imensă. Ce vrei tu să-l înveți? Doar să-și o trezească. Da. N-ai ce să-l înveți. Să-l lași în liber și el se va trezi imediat. Când se lovește cu greutățile, imediat se trezesc ălea toate din el. Baza e imensă de dat. Fiecare știe ce trebuie să facă. Trebuie lăsat în pace, nu? Hai să mergem mai departe, că cu bebelușul nu înțeleg ce vrea bebelușul să... Da. Un bebeluș privat de experiența necesară pentru a-i pune baza înfloririi depline a potențialului înnăscut. Se poate să nu cunoască niciun moment binele necondiționat care a fost natural neamului său timp de 99,99% din istoria sa. Deprivarea, în cazul în care l-a suferit disconfortul ei și limitările ei din prima copilărie, va fi menținută nediscriminat ca parte a dezvoltării lui. Forțele instinctuale nu raționează, presupun cu imensă greutate a experienței stilului naturii că va servi binelui individului să fie stabilizat conform experienței inițiale. Cum s-a spus aici, forțele instinctuale nu că nu raționează. Eu știi cum? Nu reacționează, așa am văzut eu. Nu Nu reacționează. Nu raționează, da. reacționează. Forțele instinctuale nu reacționează. Că acest ajutor poate deveni o capcană crudă, un fel de condamnare pe viață într-o închisoare portabilă, este o eventualitate atât de îndepărtată de procesul evoluției, atât de recentă în istoria animalelor, încât există resurse în natura noastră care să ușureze situația. Puține, puține resurse. Puține resurse, da. Ea zice sus că experiența stilului naturii presupune că va servi binelui individului. Păi bineînțeles că îi servește, nu? Să fie stabilizat conform experienței inițiale. Măi, niște propoziții și n-am întâlnit așa sofisticate. E pentru prima dată. Uite aici o propoziție scurtă. Există totuși câteva. Cea mai scurtă.
Există nevrozele și celelalte boli mentale pentru a proteja persoanele deprivate de confruntarea directă cu realitatea de nesuportat. Corect, aici spune foarte bine. Deci spune că tristețea, anxietatea, stresul, toate astea, nevrozele și celelalte boli mentale sunt pentru a proteja Da. persoanele care nu s-au confruntat cu viața, nu au fost lăsate de părinți să confrunte cu viața, că asta faci. Dacă tu intervii, faci un copil care este nevrozat. Și nu va, pentru că va fi speriat, pentru că nu va înțelege, pentru că nu a experimentat, nu a scos din el principiile acelea de înțelepciune care erau înscrise în el pentru diferite situații. Lasă-l să se descurce singur. Atâta poți să faci. Este lucrul cel mai bun care se poate face. Indiferent de ce zice lumea, că are facultate, că nu are facultate, nu contează. E Dumnezeu acolo care îl va duce să facă lucrul cel mai bun pe, în care el se poate să fie performant. Ai încredere în Divin, atât trebuie. Da, nevroze, boli mentale. Aici a zis foarte bine. Deci nevrozele, deci nu sunt de acuzat nevrozele sau bolile mentale, ci sunt soluția care este divină, care apare în faptul că omul, neavând, neexperimentând, neexersând zestra lui de înțelepciune pe care o are la bază, el a fost handicapat. Cine devină? Părintele. Că nu l-a lăsat. Și mai ales cum care ar fi soluția să scape de nevroză? Ok, este salvarea, dar bănuiesc că poate să și la un moment dat să scape de nevroză. Soluția nu e la el, soluția e la părinte. Părintele trebuie să renunțe la toate principiile care le are el de intervenție, de idealuri în special, și atunci copilul nu va mai fi nevoie să-l lovească, că de fapt copilul sacrifică viața, intră într-o boală mentală sau o nevroză ca să pedepsească părintele. E o pedeapsă pentru părinte. Nu copilul trebuie vindecat. L-ai aruncat în nevroză și în boli mentale, trebuie tu să te vindeci, să nu mai ai absolutismele acelea. Absolutismele pot fi de orice fel. Spre exemplu, ideea fixă a părintului de a face facultate. Și faptul că copilul nu vrea să facă facultate și se opune, e de fapt, copilul se sacrifică pe sine, dar asta face fiecare om din fața noastră ca să ducă părintele în stare de echilibru. Deci exteriorul fiind divinul, divinul acționează prin tot ceea ce există ca să ne scadă pe nouă idolii. Absolutizările. Atâta face. Și oamenii se sacrifică pe sine pentru asta. Adică poți să intre în situații extreme de viață și foarte periculoase ca să poată să distrugă ceea ce am considerat noi că e prețios, că e absolut, că e ideal. Este excepțional, așa ar trebui să fie, știi? Idealurile părinților copiii le distrug și le facem viața maxim de chinuită. Ne pricepem. Singurul lucru care poate să facă părintele este să lase în pace. Când a lăsat în pace, l-a renunțat la idol. Când a renunțat la idol, copilul intră în armonie singur. Singur. Nu trebuie să faci nimic. Nu trebuie să-l îndemn, nu trebuie. Da. Există o calmare care preia durerea dincolo de limita suportabilului. Moartea îi liberează pe alții, cel mai adesea pe cei a căror puternică nevoie infantilă de grija maternă i-a urmat până la vârsta medie sau la bătrânețe, iar persoana care juca rolul de figură maternă pentru ei se retrage, fie murind, fie fugind cu o secretară sau în orice alt fel, lăsând persoana dependentă, lipsită de orice speranță de a găsi un nou sprijin și incapabilă să trăiască cu golul interior și exterior, pe care persoana care acum lipsește îl umplea. Vai de mine, ce frăzoi! Câte are? Una, două, trei, patru, cinci, șase rânduri. Le-am învârtit în toate felurile. 100 de propoziții sunt în asta. Și ce am reținut, că persoana nu știu care putea să fugă cu o secretară în orice Da, alt. și atunci el rămâne depresiv că a fugit soțul cu Pentru că secretar. are idealul, cine l-a pus să aibă idealul când nu era nevoie să fugă cu secretara celălalt. Idealurile creează situațiile acestea. Oamenii sunt puși să ne distrugă nouă idealurile. Și la bărbați și la femeie face Dumnezeu la fel.
Există primordialitate și nu există primordialitatea bărbatului. Dacă fiecare este supus acelorași mecanism de reglare, de scădere a idolilor, nu există primordialitate. Dar în momentul în care ne luăm după forța, calitățile, faptul că bărbatul are viziune de ansamblu, femeia are viziune de detaliu, bărbatul are putere fizică, femeia are delicatețe și poate să rezolve problemele de amănunt, sunt diferențe și acea putere a bărbatului pare primordială, știi? Și este primordial pentru că el inițiază creația. Fără el nu există creație. Deci există primordialitate și nu există. Asta este modalitatea de a vorbi noi. Normal. Ar trebui să mai schimb încă o dată o carte despre bărbați și femei. Pe nivelul la care a ajuns școala iubirii acum. Dar pentru faptul că și bărbatul și femeia este supus același mecanism, în sensul că tot ce este în fața fiecăruia, și a bărbatului și a femeii, este divinul. Și vine și îl corectează și distruge ceea ce pune pe primul plan. Și bărbatul și femeia. Nu scapă nimeni. Stă tot timpul pe noi. Da. Deci nu poți să spui că ceva rău. Ce poți să spui este că n-ai voie să absolutizezi idealul, principii și reguli, să-ți faci idolinele, pentru că vei genera inversul. Ce pui tu și fixezi acolo și te raportezi la lucrul acela și îți faci viața conform ele și lor și zici că așa ar trebui să fie viața, că uite cum zic regulile religioase, că așa trebuie să fie, în clipa respectivă va veni pe dos. Pe dos. Absolutizezi castitatea, vei fi pus să trăiești inversul. Nu se poate. Da? Nu-ți dă voie să pui nimic pe primul plan. Deci propoziția aia cu eu sunt singur Dumnezeu și nu este alt mântuitor în afară de mine, trebuie înțeleasă. Ce înseamnă mântuitor? Noi punem regula, idealurile, virtuțile, principiile și binele propriu mai presus. Ăștia sunt mântuitorii noștri, sunt salvatorii noștri. Nu-ți dă voie. Deci, e așa de puternică această propoziție. De aia nu le convine la preot, că poate cineva înțelege. Așa zic ei. Deci, virtutea pe primul plan, cele 46 de virtuți, înseamnă idolatrie. Înseamnă că Dumnezeu va veni pe invers și ți le va distruge. Cu cât omul va ține de ele și zice, neapărat așa trebuie, bărbatul să nu bea, știi? Și își consolidează această părere, va bea. Deci el va bea atâta timp cât trebuie să o dezamăgească, trebuie să o distrugă. Deci oamenii sunt puși idealul. Deci oamenii sunt puși de divin din fața noastră să ne scadă toată idolatria aceasta. Și o face la milimetru, adică nu te lasă deloc. Este divinul care, același divin care face 1.000.000 de operații într-o celulă, din cele 10 la 14 celule care formează corpul nostru. E același divin care face 1.000.000 de operații pe secundă. Păi cum să nu te vede la... Imediat te vede când pui ceva pe primul plan. Te vede din interior și te vede și în afară. Și acționează supra ta. Nu există decât divinul. Până în momentul în care noi nu mai idolatrizăm nimic și lăsăm viața așa cum este, atunci apare situația în care noi ne putem pierde identitatea de sine, eu se pierde, ego-ul se pierde și atunci devenim el. Nici nu ne mai punem o problemă că obosim, că nu obosim, că câștigăm, că nu câștigăm, că mă iubește, nu mă iubește. Nu mai înseamnă nimic. E zero. Nu mai poți să mai împarți. Ești în divin, nu mai poți să mai împarți. Gata, s-a terminat. Rămâi numai iubire, numai dăruire. Adică nu mai e o conștiință de sine. Acționez, că el acționează pe tine. Și poate acționa în toate formele, poate să fie și drastic, poate să fie și exigent prin tine. Asta este. Da. Deci spune ceva bine pe undeva. Da, e încălcită în felul în care spune, da. Are o minte foarte încrucișată. Nu știu cum a putea. Cum poate ea să suporte mintea asta? Că nu aș putea să suport asemenea minte. Îți dai seama că ea nu vede sinteze. Ea vede o mulțime. Deci când se duce în amănunt, dăunăvale amănuntele peste ea și trebuie să facă față la ele, să le integreze. Bărbatul știe cum face, taie tot. Deci el alătură și scoate o sinteză. Nici nu-l interesează. Deci el nu se referă la... Nu-l interesează amănuntele. De aceea spuneam că cu bărbatul nu ai ce să vorbești. Că nu-l interesează, nu se potrivește, nici nu vrea că e o constrângere pentru el să te asculte. Nu poate să accepte. Iar dacă te ascultă, înseamnă că vrea ceva de la tine. El nu stă, niciunul nu stă, niciun bărbat nu stă. Da.
Unei persoane cu o copilărie îmbogățită de plin, persoană care este în continuare probabil să fie îmbogățită și de viața ei în derulare, pierderea unui partener stabil nu echivalează cu a pierde totul la nicio vârstă. Sinele lui sau ei nu este un vas gol, dependent de altcineva pentru substanță sau motivare. Întregul sine adult va suferi, își va regrupa forțele pentru a se adapta schimbării, poate chiar într-o perioadă de retragere. Da, Da, și deci vreau să mai. spune aici că dacă ai o copilărie îmbogățită pe deplin, whatever that means, ce însemnând asta, atunci tu n-ai să suferi când a plecat soțul cu secretara. Ce ai să te reprofilezi. Îmbogățită, aș putea să spun sărăcită de idoli. Deci nu îmbogățită, sărăcită de idoli. Da. Și mai există o situație care nu am spus-o. Există femei care au o putere de sinteză deosebită ca un bărbat și care gândesc în sinteze, care fac la fel ca bărbații, au o putere mare de a cuprinde informații foarte mari și a trage o concluzie care le îmbrățișează pe toate. Deci există și femei care nu sunt. Adică, în domeniul cunoașterii, au puterea să se. Așa evoluția, așa s-a ajuns acum. Au o putere de cuprindere foarte mare, de sinteză. Văd în ansamblu. Probabil, ele se duc și în detaliu, deci fac față detaliului foarte bine, dar au o putere să se și desprindă de detaliu. Este noul tip de femeie care s-a dezvoltat acum. Probabil că datorită informației foarte mari și variate, au ajuns să fie exasperate de detalii, știi? Și atunci, ca o metodă de apărare, au mers spre soluția masculină, care a fost doar de alăturarea perspectivei diferite și a cuprinde, a lucra cu, ansambluri. Deci viața în sine, varietatea foarte mare informații le-au făcut, ca să poată să facă față la ele, le-au făcut să intre pe sistemul masculin și privesc lucrurile în sinteză. Chiar mai bine decât bărbații privesc în sinteză. Pentru că vine informații foarte multe spre ele și ele trag o concluzie. Deci se perfecționează în sinteză, în ansamblu, și lucrează mult mai bine decât bărbatul în ansamblu. Și bărbatul, nefiind lovit de varietatea de semnificații, de detalii, nefiind lovit de ele, că nu citește, nu ascultă, nu se informează, nefiind lovit de ele, el nu-și folosește aparatul natural de sinteză și rămâne înapoiat. Rămâne înapoiat față de femeie. Femeia îl depășește cu mult. Și de aici apar și alte probleme în familie, pentru că el nu poate să ajungă la nivelul femeii. Și femeia nu poate să discute, nu poate. Că important în familie este și comunicarea, să poată să împărtășească aceleași idei, să poți să comunici, știi? Dar dacă el nu înțelege nimic, hai să vorbești cu el. Deci, bărbații, într-adevăr, au decăzut foarte mult. Pe undeva, faptul că femeia a fost un avantaj, faptul că ea a privit în detalii. A privit în detalii, n-a mai putut suporta varietatea foarte mare de informație și a trebuit să găsească soluția masculină de a îmbrățișa părerile diferite și a se ridica deasupra lor. Deci, ea acum este perfectă în domeniul acesta. Dar nu toate femeile. Sunt unele care intră în detalii, cum este doamna aceasta, le învârte și nu mai înțelegi nimic. Dar în școala iubirii sunt femei care au o putere de a lucra pe ansamblu chiar mai bine decât bărbații. Văd în ansamblu. Fosta mea șefă din Anglia, englezoaică. Teribil să lucrez cu ea. Deci, ce a scris doamna asta în carte e mic copil pe ce putea ea să scrie. Nu, dar Auzi. să gândească. Hai să-ți dau un exemplu. Aveam că ea era nouă în industria în care lucrez, da? Venea din total în altă parte. Și era și provocarea că lucrea cu în firmă germană.
Deci stăteam, nu exagerez, 6 ore pe telefon, în care ea lua fiecare cuvințel și îl întorceam toate părțile. Deci pe toate părțile, deci efectiv în fiecare zi 6 ore. Deci nu făceam nimic decât să o ascult pe ea la telefon. După aia, după ce reușea să scrie ceva, după aia se gândea cum informația aia o să fie luată și interpretată de fiecare persoană la care o să fie trimisă și ce ar spune fiecare și ce ar răspunde ea la fiecare și în funcție de asta i-ar schimba textul iarăși. Și de aia nici nu a făcut nimic, că era atât de încâlcită, se necase în propriile ei detalii. Iar când ești în firmă, trebuie să mergi pe repede, pe fuga înainte, că ai deadline-uri. Nu putea să avanseze deloc. Era paralizată că ce o să zică ăla, ce o să zică celălalt și lua toată organizația, deci știa pe fiecare, nu știam eu, dar știa ea. Avusesem odată o ședință cu cei de la finanțe pentru buget. După o oră, adică numai să ne spună câți bani să ne dea, că au venit să ne spună câți bani aveți nevoie. Am plecat, n-am înțeles nimic din ședința aia. Ăsta au zis că asta e nebună. Că a zis, domnule, vreau să știu cam câți bani o să aveți nevoie pentru anul ăsta, pentru activitățile de marketing. Și foarte simplu, poți să te raportezi la trecut, la anul trecut și să spui și mai pui 10% în plus. Dar nu, că zis că nu se știe niciodată cum el o să ia informația, să o pună împotriva noastră și după aia să ne tragă la răspundere de ce am zis suma asta și nu suma aia. Deci ne-a zăpăcit. Eu nici nu știu ce mai discuta. Deci am făcut blackout. Deci nu mai... E incredibil, Marius. Deci toată lumea a zis asemenea persoană n-au mai întâlnit în viața lor. Că vorbeai cu ea și nu pricepeai nimic. Puteai să ai o ședință și nu aveai nimic la sfârșit. Că te întorceai imediat, așa-ți făcea. Și asta o dezvoltat ea când era copil, pentru că maică-sa era bipolară. Și când venea acasă, nu știa niciodată în ce poziție e maică-sa, știi? Și și-a dezvoltat natural niște sisteme de protecție. Dar problema este că ea le-a luat în viața ei de zi cu zi. Și ceea ce făcea lucru cu ceilalți, extraordinar de dificil. Extraordinar de dificil și se încălcea în lucruri minore, deci banale, deci fără nicio Deci a importanță. devenit și ea bipolară. Probabil, da. Plus că nu Întrebare lăsa pe mai. nimeni din echipă să lucreze fără ea să știe tot ce face fiecare, na. Mai. Deveneai și tu psihopat, că zicea, băi, dar Păi ăla s-a uitat normal. la cruciș la mine, poate. Teribil, deci a fost teribil, deci un Mai cal... este în firma aia? Nu, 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 că nu puteai să lucrezi cu ea, Nu mai nu. știi unde este? Nu, s-a dus la altă firmă pe aceeași poziție. Cred Oh. că termina și pe ea. Ia, am nebunit și pe ea. Ai noștri s-au întrebat, păi, da, mă rog, poate între ei britanicii se înțeleg altfel, dar nici echipa din Anglia nu a putut. Era foarte fain așa ca social, da? Deci social puteai să vorbești cu ea, puteai să râzi, era foarte agreabilă, dar la lucru era coșmar. Pentru că nu făceam nimic. Deci Nu nu... finaliza nimic, nu avea nimic Nimic, acolo. nimic, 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 nimic. Doamna asta este pe sistemul ăsta, observi? Da, Scriitoarea exact. aceasta. Da, a fost, Marius, deci un coșmar și pentru mine că trebuia să o ascult, că mă suna pe mine să mă întrebe de una și spuneam, exact, uite, așa, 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 așa și gata, cât era de discutat. Nu, trebuia să-l iasă. Și când ascultam, mă ziceam, băi, dar eu cred că sunt atât de proastă încât nu înțeleg, că mi se părea că asta e așa de deșteaptă. Dar, de fapt, ea nu avansa, ea stătea în mocir la aia, deci se afunda în nisipul Se ăla. bălăcea acolo în mol. Da. Și nu era niciun rezultat la sfârșit. Chiar dacă îi spuneam, păi hai să mergem mai înainte, că avem deadline, trebuie să livrăm ăsta și... Da, a fost o experiență interesantă. Deci la nivel de lucru, da? Deci la nivel de lucru, nu la ca și social era în ordine.
Așa, hai să vedem ce zice doamna asta mai departe. În culturile evoluate, precum și în multe din cele civilizate, există ajutoare rituale pentru procesul doliului. De exemplu, plângerea comună, ceremonii, privegheri, întruniri. Și în mod special când cultura nu cuprinde o procedură exactă pentru noua viață a supraviețuitorului, nici nu se dictează vreuna de către cerințele continue ale copiilor sau altor persoane dependente, există adeseori o perioadă de timp alocată pentru o redirecționare care este suportată de către societate. N-am înțeles nimic. Nicio. E, Da. cred că e bipolară și doamna asta. Da, zic, merge mai departe. Da, zice, procedură exactă pentru noua viață a supraviețuitorului, deci cel care s-a dus în lumea de dincolo l-a numit supraviețuitor și a stricat tot. Noua viață a supraviețuitorului. Deci când Nu, cultură... acelui, deci, de exemplu, dacă ți-a murit bunica, prin faptul că, eu așa înțeleg, că preafă că există aceste ceremonii, oamenii reușesc să-și ducă viața mai departe fără să intre în depresie. Eu așa înțeleg că vrea să Și spună. când cultura nu cuprinde o procedură exactă pentru una viața supraviețuitorului, pe care că vorba de mai mulți. Vorbește mai despre un singur om, deci la doliu ți-a murit cineva, dar sunt mulți care sunt implicați acolo. Nu e unul singur. Probabil că se referă dacă e apropiat mama, tata, copilul. Dar nu a specificat. Foarte Da, încurcată. e un fel de persoana dependentă. Deci dacă tu erai dependent de o persoană și persoana respectivă a murit, prin faptul că există aceste ceremonii, ți-e mai ușor să treci peste Eu pierdere. cred că noi facem aici, încercăm să dezlușim nebunia unor oameni că au ajuns să scrie cărți. Uite ce zice mai departe. Deci vorbește despre doliu sus și apoi zice, nici nu se dictează vreuna de către cerințele continue ale copiilor sau ale altor persoane independente. Deci nici nu se dictează vreuna de către cerințe. Ce să dicteze vreuna? Confuzie mentală. Cerințele continue ale copiilor, cele că tu au copii sau alte persoane dependente, deci sunt dependenți. E vorba de un Pe proces asta de zic că doliu. persoana, da, deci da, ți-a murit, dacă tu ești dependent de o persoană emoțional, nu mai suferi sau suferi mai puțin. Putea să spun, e simplu lucrul acesta, direct. Deci nu se dictează vreuna de către cerințele continue ale copilului sau alte persoane pentru există deseori o perioadă de timp alocată pentru redirecționare care este suportată de către societate. Purtarea de haine negre sau albe sau a vreunui alt semn distinctiv de a fi în afara jocului, în afara culorilor vieții, cum s-ar zice, marchează spiritele în crisalidă și cere recunoașterea societății precum și indulgența ei. Auzi ce zice? Spiritele în crisalidă. Marchează spiritele în crisalidă și cere recunoaștere. Da. Eu cred Deci că pe faptul că acolo. ieși din afara jocului, zice, purtarea de haine negre sau albe, a vreun alt semn distinctiv de a fi în afara jocului. Care joc? A vieții, probabil. Deci haine negre în afara jocului. De haina negră, neagră arată că ești parte din scena respectivă, din proces. În afara culorilor vieții, cum s-ar zice, marchează spiritele în crisalidă și cere recunoașterea societății precum și dudinței. Incredibilă, de confuză, incredibil. Marius, eu cred că acolo prin clip se mai fumau chestii și Sau poate poate ea pentru s-a ei. apucat să scrie într-o stare din asta de a fuma. A luat Da. drog, i-a luat drogul și apoi începea să scrie. O fi scrisă sub drog, că nu e clar. Adică cum să vrei să nu fii clar, să vrei să ne dai informație nedezlușită, ca ce să facem noi cu ea, că să fie amestecată așa în toate felurile. Nu, cred că e posibil și asta. Eu cred că ea are
Ea s-a simțit o presiune interioară ca să demonstreze că ea știe ceva, știi? Într-un fel să fie acceptată de cei din mediul Mediu universitar, academic. dacă ea este intelectuală, că poate și a fost acolo, a observat și acum ea a făcut analiza respectivă și ea ne dă rezultatele analizei Deci scrie respective. pentru ăia, pentru limbajul încurcat al lor, nu pentru noi. Eu cred că e ceva interior la ea, știi, că vrea să demonstreze ceva, vrea să-și demonstreze cuiva ceva, când de fapt cel mai ușor era, cum ai spus tu, să dea exemple, să spună, uite, azi au făcut aia, ieri au făcut, sau Sau azi... propoziții scurte. Când cineva folosește propoziții lungi, înseamnă că el n-a înțeles nimic. Da, să dea episoade și poate să-și dea părerea, uite, părerea mea a fost asta. Dar în momentul... Ea nu e sigură pe informație, pe părerea ei. Exact ca la șefa mea. Nu e sigură pe informație și nu vrea să fie, nu vrea să greșească. De aia le face încurcat. Așa le făcea și șefa mea, unde era simplu răspuns da sau nu. Nu dădea un răspuns da sau nu. Punea așa într-un fel ea, dacă o ataca, ea tot în picioare cădea. Că spunea, dar eu n-am vrut să zic asta. Eu am zis de fapt așa. Știi? Auzi, mă gândesc, nu fi colega ta din Anglia care și-a luat un pseudonim care scrie cartea asta? Nu, că asta e americancă. Înseamnă că mai are copii, prin altă parte. Nu știu, dar mie așa îmi dă impresia că are o teamă de a greși și de a fi criticată și de aia face propoziția așa încurcată că poți să tragi concluzii și așa și pe dincolo, știi? O poți să o dai cum îți iese bine. Pentru că dacă i-ar da un episod, da? Descrie un episod și uite, spune, uite, în părerea mea asta s-a întâmplat. Părerea ta poate să fie atacată, știi? Zic, băi, nu sunt de acord. Și tu trebuie să fii, asta este, dacă nu ești de acord, nu contează, e părerea mea. Ea e nesigură pe ea. Și ca Incredibil. să nu fie atacată, face texte foarte încurcate, pentru că se gândește, în cazul că vine profesorul nu știu care și îmi spune așa, eu pot să o întorc și așa, și așa, și asta o să îi facă fericit și pe ea, și pe ea, și pe ea. Deci fiecare care citește, când citește din punctul lor de vedere, în afară de noi, poate să găsească lucruri cu care să se identifice. Înțelegi? Incredibil. Problema nu e asta. Problema este că femeile care au citit cartea asta s-au simțit vinovate de felul în care ele au făcut educația la copii. Știi, asta o găsesc eu problematică. Deci noi aici vedem insecuritatea ei și frica ei de a fi altfel decât ceilalți. Știi, de a nu fi pe aceeași linie cu cercetările. Da. Deci eu Deci zic ea că se raportează la mediul academic, de fapt. da, deci ea nu vrea să Să fie fie acceptată, atacată. să fie primită, Da. să fie... Da, nu vrea să fie atacată, nu vrea să fie criticată, nu vrea să fie judecată, adică mai mult decât e nevoie, știi? E ca la șefa mea, același profil. Nu poate să-și asume cartea. De aceea, când a scris cartea, a zis că înainte că i s-a cerut numai un articol să se explice. Da, de asta a scris cartea, că i-a cerut ăla să se explice. Nu știu ce afirm, nu mai țin minte ce afirmație a făcut ea. A făcut o afirmație într-un articol și un ziarist, că îi scrie în carte. Mai pe la început, un ziarist i-a spus, vă rog frumos să vă explicați ce vreți să spuneți prin fraza respectivă. Și ea ce a făcut? S-a mai dus încă o dată în trib. Deci, într-un fel, dacă te duci încă o dată, nu știu de ce te duci, că doar ai fost de vreo 4-5 ori, mă trebuie să te mai duci și a șasea oară? Dar nu vorbește despre triba, să nu înțeleg eu. Păi nu-i. Două propoziții și gata.
Păi nu vorbește, pentru că i-a scris vreo două articole despre trip și a venit ăla și a întrebat-o, dar ce vreți să spuneți? Și atunci a afectat-o, s-a pus ea în întrebare că dacă sunt falsă, dacă nu e adevărat ce spun, că uite, ăștia mă atacă, ăștia nu știu ce, și a ieșit cu cartea asta încălcită ca explicație. Cumplită carte, n-am mai citit așa ceva niciodată. Fiecare propoziție e un chin, te chinuiește. Sau ea asta a vrut să te chinuiască, să ne Nu, chinuiască. nu, nu, nu. A vrut să pice în picioare în cazul în care cineva găsește vreun defect la carte. Ce legătură are procesul de doliu cu supraviețuitorul, cu copiii, cu spiritul în crisalidă? Cu societatea indulgentă. Nu văd legăturile. Spirit în crisalidă. Păi hai să vedem că la următorul pasaj poate există Vai explicație. de mine cum este, hai să vezi. Ține bine. Pune centura. Ai centura la scaun? Da. Faptul că mintea civilizată s-a preocupat și a diminuat funcționarea acestor moravuri de la forma lor evoluată la exagerări grotești, necorelate cu nevoile reale sau le-a eliminat cu totul, nu alterează integritatea și integralitatea originii lor. Mamă, mamă, ce limbaj are. Stai, hai să vedem mai încolo. Spune. Nu, că stai că nu înțeleg. Mintea civilizată s-a preocupat și a diminuat funcționarea acestor moravuri. Care moravuri? De la forma lor Cred că evoluată, alea de sus cu ritualul mortuar. la exagerări grotești, necorelate cu nevoile reale sau la eliminat cu totul, nu alterează integritatea și integralitatea originilor. Da, am înțeles. Nici stabilizatorii simțului continuu nu ezită să compenseze nevoile membrilor acelor culturi cu soluții inadecvate sau absente pentru doliu. Cât despre toate celelalte exigențe, produce cel puțin protecția unei boli sau a unui accident dacă nu se ivește o oportunitate mai bună pentru perioada de reabilitare. Dar aici, deci interesant, produce cel puțin protecția unei boli sau unui accident. Deci boala, accidentul, de fapt, protejează. Eu înțeleg ce mă interesează pe mine. Asta spuneam și eu, Marius, că cartea asta poate fi citită de 3-4 oameni cu total diferite profiluri Înțelegem. și fiecare înțelege pentru el și ia confirmarea că la întrebări care nu, frazele care nu le înțelege le aruncă, știi? Că se merge pe repede înainte. Îți zic eu că e același profil cu șefa mea. Nu, e făcută încălcită. Dar să Măsura știi de că după ce citim toată cartea asta, știi ce rămâne? Numai experiențele oamenilor ăla. Nu, cred că o să fac. Întreb. Atât Marius, eu rămâne. îți propun altfel. Pot să trec eu prin ea și să caut exemple, dacă e, ca să nu ne împiedicăm la fiecare frază. Hai să mai vedem astăzi. Mai vedem. Ești optimist? Nu, mă ajută să... Deci, exersez, mă exersează, mă întărește. Hai să vedem pe Deci, următoarea. cu cât dezordine ai mai mare, cu atât ești întărit mai mult. Măsura dezechilibrului cauzat de o schimbare din mediul unei persoane depinde, bineînțeles, de măsura în care a fost capabil să-și dezvolte potențialul înnăscut pentru echilibru și măsura reparației o urmează îndeaproape. Deci, trebuie să înțelegi un lucru. Dacă o propoziție nu te duce la a face imediat, adică nu-ți creează imagini în care tu să vezi că poți să faci ceva, adică în urma ei, citind-o, nu-ți rămâne ceva cu a face, ceva ce poți să faci, să aplici, ea este fără rost. N-are niciun sens. Noi înțelegem aici cam ce ar vrea să zică, nu? Că dezechilibru, realizare, schimbarea respectivă, nu știu ce legătură are cu doliu din mediul unei persoane, depinde, bineînțeles, de măsura în care a fost capabil să-și dezvolte potențialul născut. Deci dacă tu îți dezvolți înțelegerea, înțelepciunea, dacă să
ca să fii în situația respectivă, de ca părintele să te lase să te dezvolți, că dacă nu te lasă, Exact, ai să poți să treci și nu peste te două. dezvolți. Da. Da. Deci că noi avem aceste instincte deja în noi, da? Sunt deja în structura ADN-ului nostru, numai că ele trebuie să se deschidă ca niște flori și e o perioadă de timp ca să le deschizi. În loc să le oprești, trebuie să le lași deschiși și atunci ai să poți trece peste perioade de doliu fără să intri în depresie sau dacă a plecat soțul cu secretara, fără să intri în nevroze. Ce ușor putea să spună lucrurile așa? De ce a trebuit să le învârte? Nu știu. Dar afirmă un lucru important aici la ultima propoziție, că intuițiile acelea, ele sunt acolo și dacă le accesezi, ele se vor manifesta și vor fi reparație. Deci numai intuițiile respective, înțelepciunea aceea care este la bază și o avem fiecare din noi, este cea care are puterea de a repara situații dificile de viață. Dar Da. ar însemna ca să ne oprim la fiecare poziție, să stăm să o descălcim. Și după asta tragem un rezumat pe Da. pagini. Da. Hai să vedem mai Hai departe. să vedem. Cât ne ține și pe noi, că Cât rezistăm? până nu ni se ard siguranțele. Da, este și nostru timp distractiv. Da, ai dreptate E că poate. rebus, e rebus. Îl luăm ca și exercițiu mental, În da. lung ca un rebus. Toate celelalte cărți nu o să ne se pară ușoare. E vorba de anagramă, noi anagramăm aici, adică amestecăm, luăm și le așezăm altfel cuvintele ei. Și noi am zis că 99 de pagini trecem rapid în 3 zile pe ea. Da, ne trebuie mult timp. 99 de zile. Păi suntem la Așa. o pagină, n-am terminat o pagină în stăm Păi de jumătate de oră. am început la 32. Da. Și 32 jos și suntem la 33, n-am terminat încă 33. Da. Cum putem învăța despre viața continuum și non-continuum a bebelușilor? Putem începe observând oameni ca indienii Yekuana și să privim apoi mai atent oameni din propria noastră cultură. Lumile bebelușilor purtați în brațe în epoca de piatră și a celor din lumea civilizată sunt atât de diferite ca ziua și noaptea. De la naștere, bebelușii continuu sunt purtați peste tot. Înainte să le cadă ombilicul, viața lor este deja plină de acțiune. Doarme aproape tot timpul, dar chiar și când doarme, el se obișnuiește cu vocile oamenilor săi, cu sunetele activităților lor, cu lovituri, sărituri și mișcări nesemnalizate, opriri neanunțate, cu ridicări și presiuni pe diferite părți ale corpului lor, când purtătoarea lui îl mută să-i fie potrivit muncii ei sau să-i fie confortabil cu ritmurile zilei și nopții, cu schimbările texturii și temperaturii pielii și cu sentimentul de siguranță, de bine, de a fi ținut de un corp viu. Nevoia lui urgentă de a fi acolo i-ar fi sensibil. Sesizabilă, iar fi sesizabilă numai dacă ar fi îndepărtat de la locul său. Așteptarea lui inechivocă pentru aceste condiții și faptul că acestea și nu altele sunt experiențele lui, pur și simplu duc mai departe continuum speciei lui. El se simte bine, așadar rare ori are nevoia să semnalizeze prin plâns sau să facă orice altceva decât să sugă când apare impulsul și să savureze satisfacerea acestui stimul și să savureze de asemenea și stimulul și satisfacerea eliminării. În rest, este prins cu a învăța ce este aceea să fii. În timpul etapei în brațe, timpul dintre naștere și începerea Voluntară, voluntară. voluntară a atârâtului, un bebeluș primește experiență și cu ea și îndeplinește expectanțele născute, trecând gradual la noi așteptări și satisfăcându-le la rândul lor.
Se mișcă foarte puțin când este treaz și, în general, este relaxat și într-o stare pasivă. Mușchii lui au un tonus, nu se află în postura păpușii de cârpă în care doarme, dar folosește doar activitatea musculară minimă, economică, necesară pentru a fi atent la ce îl interesează în fiecare moment să mănânce și să elimine. Mai are sarcina care revine destul de devreme, deși nu imediat după naștere, și să țină echilibru capului și trunchiului pentru a fi atent, a mânca și a elimina într-o varietate infinită de posturi în funcție de acțiunile și pozițiile persoanei care îl ține. Poate și de ampoală, având contact doar ocazional cu mâinile și brațele care muncesc la ceva deasupra lui, cum ar fi vâslind canoia, cosând și preparând mâncarea. Apoi ar putea simți brusc că poala îl ridică și o mână îi prinde încheietura. Poala cade și mâinile își întăresc strânsoarea și îl ridică în aer până la noul contact cu trunchiul, după care mâinile îi dau drumul și un cot preiau poziție susținătoare, lipindu-l de un șold și de o cutie toracică, stând puțin pe loc, apoi continuând mersul, fugind, mergând din nou, săltându-l în sus și în jos, de câte ori, în ritmuri diferite, rotându-l și dându-i diferite zdruncinături. Da, ce capacitate imensă de a privi detalii are, extraordinar. Păi ea s-a dus în trip, Marius, ca să mai observe și îți dai seama, asta cred că o stat după fiecare bebeluș să vadă fiecare mișcare a mamei sale, pentru că ea crede că din cauza mișcărilor respective nu și-a întrerupt acest continuu copilul. Deci cartea asta este un răspuns la întrebarea care a pus-o jurnalistul respectiv și în loc să o răspundă simplu într-o pagină, a scris o carte de 100 de pagini de când îi îmburtă copilul, probabil și până când îl duce la groapă, când moare, când e bătrân. Dar ea vorbește despre continuu, continuu cui? Continuul acelor intuiții care sunt înscrise în noi, ele se manifestă fără noi, de ce trebuie să le descriem? Ce Păi putem nu. face noi este doar să le oprim să se manifeste. Ele se manifestă Păi oricum. asta spune că, deci dacă noi am lăsat asta continuu să curgă fără ca noi să deranjăm dezvoltarea lui, acel om o să aibă o viață frumoasă, că tot binele este pus, da? Și zice, a, pentru că tu ai lăsat copilul să plângă, că l-ai neglijat, că a făcut traume. Din cauza acestor traume, ăla intră în depresie când e mare. Și Păi, într-un fel să-l aducă înapoi pe linia de plutire, trebuie să păstrezi continuum la copii, să nu-l deranjezi. pe undeva are dreptate. Deci, dacă noi. Păi ce face părintele? Tot timpul are un model acolo ideal și folosește modelul acela ca să intervine să fie copilul cum vrea el. Deci este bine ce spune. Să lași pe copil să-și dezvolte capacitățile instinctive naturale, înțelepciunea naturală, că știe el ce face. Mai departe. Da, și ea spune că în momentul în care acest continuum este afectat, ajungi la astfel de depresie și depresia este ceva care, de fapt, nu știu, l-aduce iarăși în continuu, asta nu Păi prea am înțeles. depresia îi arată părintelui, deci depresia copilului sau ansietatea sau dramele și mai departe, îi arată părintelui că intervenția lui nu trebuia să fie, că acele principii pe care le-a fixat nu sunt adevărate. Deci asta este semnalizarea. Când ceva din față vine spre noi și este constrângător sau ne dezamăgește, problema nu e la omul acela, e la noi. Niciodată nu e la oameni. Deci, ci trebuie să te uiți la tine ce ai pus pe primul plan. Ăla ți le distruge omul acela. Exact acele lucruri. Sau copilul, sau bebelușul. Deci, eu nu pot să scriu o carte în care să mă refer la oameni, că sunt așa și că trebuie să-i vindec. Că asta este gândit. Ia ai un copil în față și ce să faci ca să fie cum vrei tu? Păi nu se poate să fie cum vrei tu, va fi invers. El este ca să îți distrugă ție toate credințele, așteptările și fixismele alea.
Deci problema nu e la copil, că de ce este el anxios? Nu copilul. El trebuie să fie anxios atâta timp cât noi absolutizăm ceva. Deci modalitatea de prin care natura sau Dumnezeu ne indică faptul că ceea ce am pus noi pe primul plan nu e adevărat. Deci faptul că copilul se răzvrătește, este nedisciplinat, nu este cu minte, face lucrurile pe dos, nu ni se împotrivește tot timpul, nu e că este el, că toată lumea, oamenii se duc la psiholog sau nu știu cu copilul, că are ceva el. Copilul nu are copilul, părintele are. Și părintele trebuie să-i se scadă orgoliile. Dar nimeni nu spune lucrul acesta, nici preotul. Preotul îi întărește, zice, uite că ai niște idealuri care trebuie să le atingi. Adică îi mărește Speranța. idolatria. Se duce la psiholog, părintele, și psihologul zice, uite că așa ar trebui să te comporți, știi? Îi mărește idolatria. Și atunci părintele vine și îl obligă pe copil să intre în tiparele și în cadrele pe care el le-a absolutizat și n-a făcut nimic. Nu poate să înțeleagă că copilul, oamenii din jurul nostru, sunt ca să ne distrugă nouă idolii. Deci, ca să existe stăpânii ăștia, un singur lucru fac. Ei au niște fixisme, niște idoli pe care le fixează acolo și noi când le încălcăm, noi de fapt, ei zic că faptul că îți vine ceva pe dos nu este bine și că ăla este vinovat. Când de fapt, faptul că îți vine pe dos e foarte bine. Deci când oamenii ți se opun, ți se împotrivesc și nu fac ceea ce vrei tu, este foarte bine. Când vine boala, îți distruge niște idoli acolo de sănătate. Noi idolatrizăm sănătatea. Păi e foarte bine. Când oamenii ne dezamăgesc, e foarte bine. Înseamnă că noi am absolutizat ceva. Nimeni, ce interesant e, nimeni nu vorbește despre noi. Iar dacă ne ducem la preot și la psiholog, preotul zice, îți amplifică idolii. Zice, uite că n-ai, trebuie să îți dau canon ca să câștigi aceste virtuți, pentru că ești păcătos. Așa zice. Nimeni nu zice că păcatul este normal să fie, pentru că am idolia aia. Fără idolia aia nu există păcat. Dar nu există nici preot. Și nu există nici Da. psiholog. Da. Deci există acolo atâta timp cât fixează idolii și îi absolutizează. Deci, dacă nu au 464 de virtuți, îți dai seama ce s-au asigurat preoții ăștia? Să fii în veșnicie în poziția aia. Să-i slujim. N-ar exista nici psiholog, nici medic, nici avocat, nici preot. Nimic. Fără idol nu există decât Dumnezeu. Și Dumnezeu a zis, nu vă puneți idol mai sus că vi distrug. Și cu asta noi avem viața asta nefericită. Ciudat este că noi vrem mereu să-i vindecăm pe ceilalți, să-i schimbăm pe ceilalți. Faptul că ceilalți ni se opun, e foarte bine că ni se opun, pentru că avem idolul ăsta și nimeni nu vorbește despre idol. Nu există. Nu există nicio carte în care să zică că tu idolatrezi. Din contră, zice, fixează, creează idoli. Zice, fixează sănătatea, caută sănătatea. Sunt miliarde de cărți despre sănătate. Păi, când fixează idolii aceia, îți vei pierde sănătatea. Nu vei respecta nimic. Nu vei putea. Că problema nu este sănătatea, nu este să fie bine, să mănânci nu știu cum. Nu. Să nu mănânci carbohidrați, nu asta este problema. Problema este că cineva a zis că îți fac rău carbohidrații. Și tu ai absolutizat chestia aceea. Când ai absolutizat-o, tu nu vei putea să reziști. Nici o dietă nu te poate salva. Într-adevăr, mecanismul ăla se întâmplă acolo, la nivelul acela. Dar nimeni nu se referă la idoli. Se idolatrizează sănătatea, o vei pierde. Nimeni nu știe. Deci, că este vorba de propoziția aceea, niciun mântuitor. Deci, când noi căutăm sănătatea și o facem mântuitorul nostru, noi vom pierde sănătatea. Orice sfat nu va fi urmat. Nu aia va fi cauza. Noi vom lupta pentru sănătate și omul va fi, aparent, va fi sănătos, dar vine Dumnezeu. Deci noi ne apărăm de boală. Da? Se zice să fie corpul sănătos. Da, dar îți vine după aceea un accident de mașină. Îți vine o criză financiară, îți vine o pierdere. Îți vine o dramă personală. Păi, te-a nenorocit, te-a distrus complet. Deci boala este egală cu orice mijloc prin care Dumnezeu te restrânge. Deci problema este idolatria, nu boala. Boala este metodă prin care noi suntem vindecați.
boala este vindecarea, necazul, suferința, dramele personale, pierderile, toate sunt vindecare. Noi ne concentrăm pe ele, fiecare pe disciplina lui. Să nu ai pierderi financiare, te duci la economist. Să nu nebunești cu capul, te duci la psiholog și mai departe. Nu! Nu asta e. Ele sunt normale și sunt metode prin care Dumnezeu ne distruge idolii. Idolii sunt problema și nimeni nu se ocupă de idol. Nu există cineva. Nu scrie niciunde că chiar medicii sunt cei care generează boala. Chiar absolutizarea sănătății generează boala. Nimeni nu spune asta. Fără absolutizarea sănătății nu există boală, că n-ai ce să scazi la tine. Pentru că în momentul în care noi fixăm, zice, a, uite, organismul, am avut grijă de mine o viață întreagă, uite, organele noastre, organele mele sunt, arată bine, dar am cu 20 de ani mai puțin decât arăt, decât mi-arată vârsta, și vine un accident de mașină și poc, te lovești. Da, exact. Sau e domnul ăla din California care vrea să fie tânăr și își pompează sânge tânăr de la fiusul ca să rămână veșnic tânăr. Da. O nebunie totală. Da. Când te prinde cu idolul ăla al tinereții, Da. te lovește altfel. Uite, la noi, aici s-au întâmplat multe situații de genul acesta. Spre exemplu, oameni foarte sănătoși, deci atleți, care au făcut sport, deodată brusc s-au trezit că au murit. S-a întâmplat că au murit. De ce? Ei erau sănătoși. Deci organismul lor arăta bine și înfățișarea lor era grozavă, știi? Și cu toate astea au murit. Erau sănătoși. Deci nu ține de sănătate, ține de idolatrie. Atât de mult au fost ei atât de puternic au pus virtuții, idealul, reguli pe primul plan, încât a trebuit să le ia viața. Pentru că le-a crescut orgoliu foarte mult. Orgoliul se crește din momentul în care, spre exemplu, cineva are grijă de sănătate, îi crește orgoliu. Nu sănătatea, nu de sănătate să ai grijă, ci să scazi idolii. Când ai scăzut idolii, sănătatea nu mai este importantă, Dumnezeu are grijă de ea. Știi? Și nici nu-ți mai poți să exagerezi, nici nu mai poți să mănânci carbohidrați mai mult decât trebuie. Idolii se scazi. Idolii înseamnă ego. Ego pe primul plan. Fără ego, nu ai nevoie să faci un exces, nu ai nevoie de patim. Nu ai nevoie să lupți pentru sănătatea ta, nu ai nevoie să mănânci mai mult decât trebuie, că nu simți nevoia să mănânci. Deci ego-ul pus pe primul plan, care înseamnă bine, binele meu pe primul plan, este cel care generează toată această suferință. Dacă omul s-ar înfrâna tot timpul, s-ar restrânge și ar face jertfă de sine, sacrificiu de sine în toate situațiile de viață, nu ar mai fi nevoie să vină ceva care să-l scadă. E simplu. O să le mai repetăm până le înțelegem și noi. Da, hai să vedem mai încolo, da? Mergem mai încolo. Mai apoi poate fi dat unei alte persoane, simte că pierde contactul cu prima persoană, simte că vine în contact cu o nouă temperatură, textură, miros și sunet ale cuiva diferit, o persoană mai osoasă, poate, sau una cu voce subțire, ca de copil, sau cu rezonanță masculină. Sau poate fi ridicat din nou pe un braț și scufundat în apă rece, stropit și lovit, apoi șters cu dosul mâinii până când apa încetează să-i mai curgă pe corp. Apoi poate fi repoziționat ud pe ud în locul lui din poală până când zonele cu contact generează căldură în timp ce cele expuse devin mai reci. Mai apoi poate simți căldura soarelui sau o răcoare suplimentare a unei adieri de vânt. Poate să le simtă pe amândouă când este purtat pe la soare și pe la umbră pe o cărare prin pădure. Poate fi aproape uscat când este din nou udat până la piele de o ploaie bruscă și să găsească după aceea confort printr-o schimbare radicală de la rece și ud, la adăpost și foc, înspre exterior, care îl încălzește mai rapid decât reușește pe partea asta la altă contactul corporal.
Dacă are loc o petrecere în timp ce doarme, va fi saltat destul de violent în timp ce mama lui țopăie și tropotește în ritmul muzicii. În timpul somnului de peste zi se pot întâmpla aventuri similare. Noaptea mama lui doarme alături de el, cu pielea lipită de a lui, respiră, se mișcă și poate chiar sfărăie puțin alături de el. Se trezește des să ațâțe focul, ținându-l strâns când se rostogolește jos din hamac, și alunecă pe sol, unde îl cam turtește între coapse și corp, câtă vreme reașează buștenii. Îl Dacă turtește. se trezește flămând în timpul nopții, el semnalizează dacă nu-i poate găsi sânul, ea îl dă atunci și starea lui de bine va fi din nou restabilită, fără a se apropia măcar vreodată de forțarea limitelor continuumului său. Viața lui plină de acțiune este consecventă cu viețile trăite de milioane de predecesori ai săi și se potrivește experiențelor naturii sale. Expectanțelor naturii sale. Expectanțelor naturii sale, da. Face foarte puțin acum în acest stadiu, dar o mare cantitate și varietate de experiențe vin către el prin aventurile din brațele unei persoane ocupate. Pe măsură ce îi se schimbă cerințele, când cele anterioare au fost îndeplinite în mod satisfăcător, iar el este dezvoltat din punct de vedere psihologic și pregătit pentru următoarele, semnalizează conform impulsurilor născute și semnalele sunt interpretate corect de către mecanismele corespunzătoare născute ale aparținătorilor săi. Când zâmbește și gângurește, el stârnește bucurie și un impuls de a se provoca aceste sunete încântătoare cât mai mult și cât mai des posibil. Stimuli potriviți sunt identificați rapid și încurajați de răspunsul pozitiv al bebelușului, sunt repetați. Mai târziu, când nivelul de plăcere și încântare scade odată cu repetarea, sugestiile și răspunsurile sale determină schimbarea timpului de comportament între unul care să mențină nivelul înalt de plăcere. Jocurile de apropiere și retragere sunt un exemplu în acest sens. Ele pot începe cu un sărut drăgăstos pe față sau corpul bebelușului. El râde și chicotește. Urmează un alt pupic. Mai multe semnale de plăcere și încurajare vin din partea bebelușului. Tonul țipetelor sale vesele și scânteia din ochi nu semnalizează nevoia de pace și liniște, nici de confort, nici nu cere mâncare sau repoziționare, ci distracție. În mod instinctiv, persoana complice își freacă nasul de pieptul lui și când vede ce succes are, ea provoacă foarte curând mai multe semnale vesele prin vibrarea unui b-b-b-b-b cu buzele, atingând suprafața pielii lui. Bebelușul, anticipându-și propria reacție, începe să gângurească și să chicotească cu încântare la aprecierea gurii dătătoare de plăcere. Bărbatul, femeia sau copilul, posesor al gurii, descoperă că sunetele Posesorul lui. Da. Descoperă că sunetele vesele ale bebelușului pot fi crescute prin sâcâială, adică prin întârzierea apropierii, câtă vreme este menținut efectul maxim. Nu prea mult pentru că bebelușul să rămână atent, nici prea scurt pentru a obține toate răspunsurile anticipate. Următorul pas al jocului este ținerea bebelușului la distanța lungimii brațelor și apoi apropierea lui în contact strâns sau în poziție de siguranță. Contrastul între zona de margine și zona de siguranță, relația dintre a merge înspre afară și a reveni nevătămat, triumful de a fi testat, capacitatea de separare de zona de siguranță și a se fi întors victorios, reprezintă începutul succesiunii evenimentelor și maturizării psihologice care va conduce la schimbarea graduală a etapei în brațe, cu maximă competență și nerăbdare pentru noile aventuri de pe agenda vieții ce urmează. Pe măsură ce este testată și stăpânită poziția la lungimea unui braț, urmează o aruncare spre zenit cu slăbirea strânsorii.
Când bebelușul dă semne că este pregătit pentru ceva și mai îndrăzneț, este aruncat și prins. Îi se permite să zboare mai sus și să cadă mai mult pe măsură ce îi crește încrederea, pe măsură ce limita la care arată frică este împinsă mai departe și raza de încredere crește. Jocul care testează aceleași calități în ce privește simțurile individuale sunt și ele învățate de către bebeluși, de la companionii lui. Vederea reasigurătoare a mamei lui sau a altui membru al familiei este pierdută și apoi regăsită în același mod progresiv în jocurile cucubau. Sunete din ce în ce mai bruște și mai tari sunt trimise către urechea lui, cum ar fi bau, urmate de vestea liniștitoare că e tot mamiș sau persoana familiară și că nu este cazul să se alarmeze. Jocuri de tipul Jack in the Box mută stimulul surprinzător în lumea exterioară și testează grade mai mari de stabilitate. Pot fi și alte jocuri care merg pe aceleași linie, fiind inițiate de adulți. Iecoana folosesc predispoziția bebelușului către acest fel de activități și respectând termenii lui și semnalele lui că se pot continua, îl scufundă în apă, ape din ce în ce mai provocatoare. Baia zilnică este rutina, este rutină încă de la naștere, dar fiecare bebeluș este scufundat în ape repezi, întâi cu labele picioarelor, apoi picioarele și apoi între corpul. Apa merge de la iute la foarte iute, la pârâie abrupte, la cascade și timpul de scufundare se lungește din ce în ce mai mult pe măsură ce răspunsurile bebelușului arată încredere. Înainte să meargă și chiar să gândească, un bebeluș ecuana este aproape de a fi expert în aprecierea forței, direcției și adâncimii unei ape dintr-o privire. Poporul său sunt dintre cei mai buni canoiști de ape albe din lume. Simțurilor le vin cantități enorme și variate de evenimente pe care să-și exerseze și rafineze funcțiunile și să coordoneze mesajele cu creierul. Primele experiențe sunt predominant cele ale corpului unei mame ocupate. Mișcările ei sunt baza pentru preluarea unui ritm al vieții active. Ritmul devine caracteristic lumii vii și este asociat întotdeauna cu armonia specială a sinelui, fiindcă este învățat încă din brațe. Dacă bebelușul este ținut multă vreme de cineva care doar stă liniștit, nu va reuși să învețe calitatea vieții active, deși va scăpa de sentimentele de abandon, separare și de mare parte a chinului dorului. Faptul că bebelușii încurajează în mod activ oamenii să-i distreze este un semnal clar că se așteaptă și doresc acțiune pe care să-și bazeze dezvoltarea. O mamă care stă liniștită își condiționează bebelușul să considere viața plictisitoare și înceată și el va avea o neliniște interioară și va semnaliza frecvent pentru a fi mai mult stimulat. Se va legăna în sus și în jos să arate ce dorește sau își va agita brațele pentru a iniția un ritm mai rapid în acțiunile ei. În mod similar, în cazul că ea ține să-l trateze ca și cum ar fi fragil, ea îi sugerează că așa și este. Dar dacă îl îngrijește într-un mod brut, fără păsare, el va considera puternic, adaptabil și confortabil acasă, într-o variețiune de circumstanțe. A se simți fragil nu este numai neplăcut, dar interferează și cu eficiența dezvoltării copilului și mai ales a adultului. Priveliștile, sunetele, mirosurile, texturile și gusturile sunt la început dominate de corpul purtător și mai târziu, odată cu dezvoltarea abilităților mai mari, includ o gamă mai largă de evenimente și obiecte. Se fac asocieri. Întunericul cabanei este întotdeauna prezent unde este un miros de mâncare și aproape întotdeauna când este un miros de foc de lemne. Lumina este multă și puternică la baie și aproape în timpul tuturor legănărilor, plimbărilor pe jos. Temperatura este în general mai confortabilă pe întuneric
decât la lumina zilei, când este de regulă fierbinte, arzător sau răcoros, cu avânt și ploaie, dar fiecare și toate schimbările sunt acceptabile și variațiile sunt așteptate, fiindcă a existat din totdeauna varietate în experiența bebelușilor. Condiția de bază de a se afla în brațe fusese îndeplinită, așa că bebelușul este deschis să fie stimulat și îmbogățit de orice simte. Întâmplări care ar înspăimânta un adult nepregătit de-abia sunt observate de un bebeluș în brațe. Fețe se arată brusc deasupra feței sale, vârfurile copacilor trec mult pe deasupra capului său. Lucrurile se luminează și se întunecă fără avertisment. Tuneci și fulgeri, câini lătrând, vuiet asurzitor al cascadelor, copaci tăiați, focuri scăpărând, ropote de ploaie surpriză sau apa râurilor nu-l tulbură. Fiind date condiții în care specia lui a evoluat, liniștea sau lipsa prelungită de schimbare a simțurilor, a stimulilor senzorial ar fi alarmantă. Când chiar plânge pentru vreun motiv, în timp ce un grup de adulți tocmai conversează, mama lui șuieră ușor în urechea lui să-l distragă. Dacă aceasta dă greș, îl duce deoparte până se liniștește. Nu opune propria ei voință celei a copilului. Se exilează pe sine împreună cu copilul, fără a arăta niciun semn de evaluare a comportamentului lui și nici de neplăcere de a fi fost deranjată. Dacă scuipă pe ea, rare ori observă. Faptul că îi șterge gura cu dosul mâinii o face în manieră de jumătate atentă cu care își îngrijește propriul copil. Când bebelușul urinează sau defechează, ea s-ar putea să râdă și, cum rare ori este singură, la fel fac și companionii ei și ținem copilul puțin mai departe de ea până termină. Este un fel de joc să vezi cât de repede îl poate îndepărta de ea, dar distracția e mai mare când nu reușește. Lichidul se scurge în podea într-un minut, iar solidul este curățat rapid cu frunze. Vomitatul sau recurgitatul, un eveniment zilnic la copiii noștri, este atât de rar că mi-amintesc să fi văzut doar un caz în toți anii mei printre indieni, iar bebelușul avea febră mare. Noțiunea că natura a evoluat, o specie care să sufere de indigestie de fiecare dată când bea laptele matern, nu a fost, se pare, pusă la îndoială de experții civilizați. Râgâiala, bătutul pe spate cu putere când este ținut vertical pe umărul cuiva, se consideră a-l ajuta să scoată aerul pe care l-a înghițit. Bebelușii adeseori vomită în acest proces. Atât de stresați cum sunt bebelușii noștri, nici nu e de mirare că sunt în mod cronic bolnavi. Tensiunea, loviturile, arcuirea, flexarea și țipetele sunt simptome ale aceluiași disconfort profund și constant. Bebelușii Iecoana nu cer niciodată tratament special după hrănire. Tocmai ca și puii altor animale, poate că o parte din explicație constă în faptul că ei suc mult mai des în timpul zilei și nopții decât li se permite bebelușilor noștri civilizați. Este mai probabil, totuși, că întregul răspuns constă în condiția noastră permanentă, permanent stresată, fiindcă și atunci când bebelușul Iecoana era îngrijit de un copil pe toată durata unei zile, neavând așadar acces la mamă după dorință, tot nu arăta vreun semn de colici. Mai târziu, când are loc cunoașterea regulilor case, copilul mic este alungat afară dacă murdărește podeaua cabanei. La acel moment este deja foarte bine acomodat cu a se simți și și a fi considerat în regulă, bun, încât impulsurile sociale, pe măsură ce se dezvoltă, sunt în armonie cu cele ale membrilor tribului său. Când un act de al său întâlnește dezaprobare, el nu simte că pe el însuși îl reneagă, ci actul său și este motivat să coopereze. Nu există niciun impuls să se apere de ei sau, de fapt, să ia orice alt punct de vedere decât al lor, care sunt aliații lui dovediți și sinceri.
Aceasta, deși este o ironie teribilă să trebuiască să o spun, înseamnă să fii animal social. Fapt care ne aduce la experiența bebelușilor non-continuum din culturile contemporane occidentale. Creatura este aceeași, deși avem o istorie recentă foarte distinctă, istoria noastră evolutivă, milioane de ani formatori care au produs animalul uman care suntem noi, este comună și indienilor Ecuana și Noa. Puținele mii de ani care au văzut devierea de la continuum, ducând până la civilizație, nu au nicio semnificație din punct de vedere evolutiv. Într-o perioadă așa de scurtă, nu poate avea loc nicio schimbare evolutivă, semnificativă sau observabilă. Așa că așteptările sunt identice și la bebelușii care s-au născut direct din continuum, fără predecesorii de privat și la cei ale căror nașteri se poate să fi fost induse ca să potrivească agende de golf a obstetricianului din suburbie. După cum am văzut, puii de om nu sunt mai puțin pregătiți decât cei altor specii pentru evenimentul de a se naște. Experiențele de naștere sunt parte din repertoriul nostru de adaptabilități, datorită faptului că am evoluat în concordanță cu experiențele predecesorilor, dintre care toți s-au născut de la apariția mamiferelor și înainte de aceasta, cerând la fel de necesar capacitate de adaptare, au eclozat. Evenimentele așteptate sunt acelea care urmează precedentul formator. Evenimentele neașteptate nu au mecanisme stabilizatoare evoluate ca să le asimileze. Asta înseamnă că privarea de orice detaliu de experiență bine stabilit în precedent va costa individul un oarecare grad de bunăstare peste unul prea subtil pentru ca să-l observăm noi, poate unul pierdut de majoritate, așa încât nu-l mai recunoaștem ca pierdere. S-a demonstrat deja experimental, după cum vom vedea, că privarea de o experiență cum ar fi mersul în patru labe are efecte negative asupra abilităților verbale când acestea se dezvoltă mai târziu. Se poate dovedi la fel de surprinzător că privarea de a fi purtat într-o mare varietate de poziții în prima copilărie sau de a fi plouat măcar un timp minim sau de experiență naturală de trecerea luminii zilei în noapte este cauza deficiențelor ulterioare în echilibru, respectiv toleranța la variațiile de temperatură sau rezistența la răul de mare. Apropo de echilibru, un cercetător ar putea căuta să afle ce apare specific în experiența copiilor mohicani și nu apare la noi, care favorizează lipsa completă de vertij la ei și care ne lasă pe noi vulnerabili la aceasta într-un grad mai mic sau mai mare. Nici Ecuana, Sanema și poate nici celelalte triburi sudamericane nu au vertij. Dar mohicanii au mult mai multă experiență de care știm, iar ar putea identifica mai ușor factorul în discuție. Aplicat la fenomenul traumelor la naștere în indivizii civilizați, principiile continuu sugerează că printre factorii perturbatori sunt folosirea instrumentelor de oțel, lumina de la naștere, mănușile de cauciuc, mirosul de substanță antiseptică, vocile puternice sau sunetul aparatelor. Deci vei spune cauzele în afară, nu la părinți care trebuie să scadă idolii. Și Păi e nu știu. normal că când scad idolii vine divinul și înlătură toate cauzele astea, dacă există. Experiența pe... Vrei Vreau să-ți să mai spun spui ceva? că noi trebuie să folosim, să ne folosim, să cooperăm cu Dumnezeu și să îl folosim ca un instrument care rezolvă toate situațiile de viață. Și asta se face numai renunțând la pretențiile că noi cunoaștem, că noi putem, că facem noi ceva. Și când renunți la aceste lucruri și nu mai ai idoli, atunci situația de viață intră în armonie de la sine. Păi nu e mai simplu decât să zici că cauzele sunt mănușile de cauciuc, lumina, mirosul de substanță antiseptică, vocile puternice, sunetul aparatelor.
factor perturbator. Deci nu este mai simplu să îl lași pe Dumnezeu să rezolve toate situațiile? Că când îl lași pe Dumnezeu, când nu mai zici că tu, când nu mai zici că factorii perturbatori, atunci dispar factorii perturbatori și el rezolvă toate situațiile care sunt. Deci când nu mai pui cauzele lucrurilor în exterior, în lumea din afară, atunci ele se rezolvă de la sine. Că asta înseamnă prezența lui Dumnezeu. Îți retragi tu toate explicațiile și nu mai pui cauzele lucrurilor în afară. Când nu le mai pui în afară, atunci Dumnezeu a înaintat și rezolvă situația de viață. E așa de simplu. Și asta este într-adevăr miracol. Dar trebuie să renunți la credința că noi putem face ceva, că rezolvăm ceva cu calitățile și capacitățile noastre. Nu putem nimic. N-am înțeles lucrul ăsta deloc. Și nu cred că se va înțelege până la sfârșitul lumii. Nu se va accepta chestia asta. Omul crede că trebuie să intervină. Mai departe. Experiența bebelușilor în timpul unei nașteri netraumatice au ajuns să fie acelea și numai acelea care corespund așteptărilor ancestrale ale lui și ale mamei lui. Multe culturi bune, sănătoase, lasă mamei dreptul să nască fără ajutor, în timp ce altele, la fel de sănătoase, recomandă să fie asistate. În fiecare caz, bebelușul este în contact strâns cu corpul mamei din momentul în care a ieșit din uter. Când bebelușul a început să respire de unul singur și se odihnește senin pe mama lui, fiind mângâiat de ea până s-a calmat, când obilicul a încetat să pulseze, acesta este tăiat, iar micii creaturi se oferă sânul fără întârziere, cum ar fi pentru spălat, cântărit, examinat sau orice altceva. Exact în acel moment, imediat după ce s-a terminat nașterea, mama și copilul se întâlnesc pentru prima dată ca și indivizi separați. Acum trebuie să aibă loc evenimentul spontan de imprinting. Este bine cunoscut faptul că puii de animale se îndrăgostesc de mamele lor la naștere. Puii de gâscă, imediat ce ies din ou, se atașează de primul obiect pe care îl văd mișcând. Ar trebui să fie mama lui, chiar dacă este o jucărie mecanică sau un Conrad Lorenz, le pune natura lor evolutivă să o urmeze peste tot. Viețile lor depind de acest atașament de mama lor. Având în vedere că ea nu ar putea să-și urmeze toți puii în toate direcțiile deodată, iar ei nu sunt capabili să-și îndeplinească nevoile fără ajutorul ei. În specia noastră, spre deosebire de multe alte specii, este necesar însă ca mama să se atașeze de bebeluș, datorită faptului că un pui de om este incapabil să urmeze pe cineva și chiar să facă orice pentru a menține contactul cu mama lui, în afară de a-i semnala în cazul în care ea nu îndeplinește așteptările. Impuls de atașare mai important decât orice este atât de puternic înscris în mama umană că devine prioritar față de orice alte considerente pe care le-ar putea avea. Nu contează cât de obosită sau de înfometată, însetată ar fi, sau ce altă motivație pornită din grijă de sine normal ar avea, ea dorește cu ardoare să hrănească și să ofere confort acestei ființe nu prea drăguțe și complet străine. Nu prea drăguțe. Da. Pe când se nasc copiii nu sunt chiar așa de frumoși în primele zile. Sunt mai creponați așa. Dacă nu ar fi așa, nu am fi supraviețuit toate aceste sute de mii de generații. Imprintingul pus în mișcare de evenimente declanșate hormonal la naștere trebuie să aibă loc imediat sau va fi prea târziu. O mamă preistorică nu își putea permite să rămână indiferentă față de un bebeluș nou născut, chiar și pentru câteva minute, așa că imperiosul sentiment trebuie să se declanșeze imediat. Asigurarea pentru aceasta în continuul evenimentului este o premisă esențială pentru succesiunea lină de stimul și răspunsuri și care are loc pe măsură ce mama și copilul își încep viața împreună.
dacă atașarea este împiedicată să aibă loc, dacă bebelușul este luat deoparte când mama lui este destinat să-l mângâie și să-l pună la sân, să-l țină în brațe și lângă inima ei, sau dacă mama este prea sedată ca să simte legătura pe deplin, ce se întâmplă? Se pare că stimulul pentru imprinting, dacă nu întâmpină întâlnirea dorită cu bebelușul, lasă loc unei stări de suferință. În erele formatoare ale nașterilor umane, când nu există obiect pentru tendința mamei de a manifesta tandrețe, era fiindcă bebelușul se născuse mort. Răspunsul psihobiologic era unul de doliu. Când momentul este ratat, stimulul rămas fără răspuns presupunerea forțelor continuum este aceea că nu există bebeluș și că imprintingul trebuie anulat. Așadar, când un spital modern aduce brusc un bebeluș după ore sau chiar minute după ce mama a intrat în stare psihologică de doliu, rezultatul este cel mai desea că se simte vinovată de a nu fi capabilă să intre în rolul de mamă sau să iubească foarte mult bebelușul, precum și suportarea clasicei tragedii moderne numită depresie postpartum. Tocmai când natura o pregătise în mod amănunțit pentru cel mai profund și mai semnificativ eveniment emoțional din viața ei. Eu zic că depresia asta postpartum, asta este, deci după ce ai născut, te simți depresiv și nu simți o legătură cu bebelușul. Este destul de comună în societățile avansate și nu cred că e că nu s-o activa nu știu ce hormon, e într-adevăr se gândește mai întâi la ea. Că viața mea acum arată altfel, că eu nu sunt capabilă să am grijă de copil sau cine știe ce idei are în cap. Tot ideile puse de societate. Eu rețin aici afirmația asta că natura ne pregătește în mod amănunțit pentru toate situațiile din viață. Da. Deci ce stăm noi să căutăm explicații? Dacă ea face, deci ea știe ce face și face bine ce face. Da, noi trebuie numai să încetăm să ne mai facem idei în cap, să mai adăugăm ceva nou la ceea ce este, la ceea Noi ce ce ne să adaptăm. facem? Noi nu putem decât să stricăm. Da, Să noi nu înțelegeți că facem noi decât doar să stricăm. stricăm. Da. Nu facem nimic în ce. Când lăsăm în pace, atunci facem bine. Da. O lupoaică conectată la continuumul lupilor ar fi o mamă mai potrivită unui bebeluș uman în acest moment decât mama biologică aflată într-un pat la 1 metru distanță. Lupoaica ar fi la îndemână. Unde? La îndemână, la îndemână. La îndemână. Femeia ar putea fi la fel de bine să fie pe Marte. În incinta maternităților occidentale există șanse mici de consolare din partea lupilor. Nou-născutul cu pielea urlând după atingerea ancestrală a cărnii fine, călduroase, vii, este învelit într-o pânză uscată, lipsită de viață. Este pus într-o cutie unde este lăsat, chiar dacă plânge, într-un mediu care este în mod special fără mișcare, pentru prima dată în întreaga lui experiență, lungă de iere, de evoluție sau de o veșnicie, de binecuvântare în ute. Singurele sunete pe care le aude sunt cele ale altor victime ale aceleiași inevitabile agonii. Sunetul se poate că să nu însemne nimic pentru el. El plânge și plânge, plămânii lui proaspeți în aer sunt umpluți de disperarea din inima lui. Nu vine nimeni, încrezător în armonia vieții, cum și trebuie să fie prin natura lui, face singurul act pe care îl poate face, adică plânge în continuare, într-un final, după o viață de om, fără timp, aproape extenuat. Adorme extenuat. Adorm extenuat, da. Ok. Marius, mai facem mai târziu sau Da, mâine? da, da. Când poți. Da. Am venit o Marius. concluzie. Deci o mică concluzie și închidem.
Păi, concluzia tu ai dat-o, Marius. A fost aceea de a lăsa natura să meargă și să nu mai încercăm noi să o Că modificăm. ea știe totul. Pe ea știe tot, Și da. ea, noi nu Nu știm nimic. suntem Iar noi decât nu să știm nimic. greșim. Și întotdeauna vom greși. Și a Da. lăsa în pace, ea merge singură și merge în modul cel mai perfect posibil, așează lucrurile perfect. Nu-i nevoie de noi în nimic. Bun, mulțumim frumos, zi Mersi. frumoasă.